Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere.
Oh, da, boom, baby, suntem live, Seară de Cripto, episodul 13 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, piețele se duc la 0, am văzut ceva corecții vineri, dar și pe weekend în ceea ce privește cripto, deoarece bursa americană este închisă. Urmează o săptămână foarte volatilă și nebună de-a dreptul, deoarece o să avem pe data de 2 aprilie tarifele lui Trump care intră în vigoare. Asta fiind miercuri, vom avea și live. Vom avea pe 3 tarifele auto, pe 2 sunt tarifele reciproce, adică ce alte țări va pune și Donald Trump. Pe 3 sunt tarifele auto, alea de 25% pentru întreg globul pe partea de mașini care intră în Statele Unite și desigur o să avem șomajul vineri, un moment din nou foarte important în care vom vedea ceva volatilitate. Nu se termină aici. Săptămâna viitoare avem și deadline-ul, termenul limită pentru vânzarea TikTok-ului de către China sau compania respectivă care aparține cât de cât de China spre Statele Unite. Dacă se va face deal-ul, dacă nu se va face, probabil piețele vor reacționa la toate lucrurile astea care se vor întâmpla săptămâna viitoare. Întrebarea e, avem capitularea săptămâna viitoare? Cel mai probabil înainte de 4 vom vedea o zonă de capitulare și probabil după vom merge în sus. De ce? Vom discuta imediat, piețele sunt foarte negative în momentul de față, închidem printre cele mai negative trimestre 1 din istorie, mai ales pentru criptomonede. Dacă ne uităm la ETH, cel mai slab, cred că de prin 2018 și concurează foarte mult cu zona aia de 2018. Piețele bursiere la fel, nici ele nu stau grozav la nivel de performanțe, da, o să discutăm și despre asta și vedem ce se întâmplă în aprilie. Dacă în aprilie cumva vine acel raliu sau cumva mâncăm pâine cu pateu la infinit. Pentru investitori lucrurile nu arată bine momentan, dar mai sunt și perioade de genul ăsta. Dacă ești investit în bursă, dacă ești investit mai ales în cripto, unde e foarte volatil, o perioadă negativă, dar ea va trece. Important e cu ce rămâi din zona asta de acumulare, deoarece da, este o zonă de acumulare și dacă îți mai pasă, nu după perioada asta în care ai stat în cripto 3 ani de zile, 2 ani, unii au stat 4 ani, în care lucrurile au mers bani sus, bani jos, dar în mare parte în ceea ce privește partea de altcoin-uri mai mult în jos și în lateral. Întrebarea e dacă îți mai pasă, mai vrei să investești pe momentele astea, deoarece momentele astea sunt foarte bune pentru a te poziționa. Că lucrurile nu merg atât de rapid în sus pe cât te-ai așteptat tu, asta în final poate să fie o oportunitate. Lucrurile pot merge în lateral o perioadă mai lungă, inclusiv în jos. Acum e vorba și de risc și cât risc vrei să te asumi în aceste piețe, vorbind de altcoin-uri, vorbind de Bitcoin, vorbind de bursa americană, cât risc vrei să te asumi. Din punctul meu de vedere vom vedea și lucruri pozitive în ceea ce privește această președinție a lui Donald Trump, care a fost una negativă de când a venit. Inițial a fost pozitivă, piețele au pompat foarte mult, apoi am avut o corecție destul de drastică din ianuarie până acum la final de martie. Vom discuta despre finalul de lună, vom discuta despre finalul de trimestru, vom discuta despre următoarea perioadă, care pot fi lucrurile bune, care totuși pot veni, deoarece acum am văzut numai negative, peste negative. Știm foarte bine că piața nu se duce în jos la infinit, dar nici în sus la infinit. Momentan merge în jos de o perioadă. Asta înseamnă că e foarte probabil și miroase a un raliu. Cel mai probabil aprilie, mai vom discuta imediat de ce cred că vom vedea o urcare. După probabil săptămâna viitoare, o perioadă în care vom vedea ceva capitulări. Vedem dacă atinge ETH prețul meu de intrare. Am 2 buy-uri pe ETH în momentul de față. Nu mi-e frică să cumpăr ETH și deoarece în momentele când piața pică găsești toate știrile, toți oamenii care îți vorbesc numai de rău. Ethereum este Nokia, nu mai are niciun fel de relevanță, este mâncat de contracandidați, bla bla bla. Chestii pe care le-am mai auzit și cu Bitcoin. Țineți minte când Bitcoin a picat la $15.000, s-a terminat. Ei bine, atunci a fost bottom-ul. Suntem destul de aproape, mai ales la nivel de știri, de un potențial bottom și pentru ETH, care a fost decimat, de la dreptul a fost decimat în ultimele luni, dar eu zic că va avea și ETH un raliu în următoarea perioadă și va rămâne relevantă ETH chiar în următorii ani. Acum, întrebarea e dacă vrei să acumulezi zona asta de aici între 1000 și 2000 de dolari pentru a vedea all-time high și poate zona aia de mai sus, 8000, 10000 în ceva timp de acum încolo, ok? Asta e întrebarea. Dacă vrei să acumulezi, unii
au ieșit fie pe minus, fie pe break-even din ETH și din alte criptomonede. E o decizie, dacă nu mai ai încredere în chestia respectivă, nu e ok să o ții, să zicem pe termen lung, dacă tu nu mai vezi că ETH și îți mai place să o ții în portofoliu și dacă tu nu mai crezi în ETH. Am 2 bari pe ETH și imediat le pregătesc, nu mă panichez absolut de la momentele astea, mai am ceva lichiditate în spate, nu atât de multă pe cât aș fi vrut să am în perioadele astea, dar ea este acolo, acel safety, undeva la 20% lichiditate, încă există pentru o posibilă capitulare pe piețe. Poate să meargă ETH mai jos de 1500, vom discuta și în acest video, sigur vom analiza tot și toate, vedem ce se întâmplă pentru săptămâna viitoare, vă salut pe toți, vedem dacă sunteți aici, lăsați comentarii pe chat și discutăm despre orice subiect doriți voi. Bun, salutare comunitate, aici din 2018, nu am abandonat, rămân aici până la final. Like, da, perioadă dificile pentru investitori, dar noi am mai trecut prin perioada dificile, alea bune nu prea ne plac de obicei, astea rele pare că tot au fost. În ceea ce privește cripto am avut 2022, am avut 2018, foarte negativ 2018, care e o mică asemănare având în vedere tarifele pe care le-am văzut în momentul de față, le-am văzut și în 2018 de la Trump. Totuși în 2018 am văzut momentul de capitulare, la 2019 a avut un an foarte puternic de revenire, probabil asta vom vedea și de data asta, probabil fie spre final de an vom vedea o revenire, fie 2026 vom vedea o revenire în ceea ce privește piețele și o să vă zic cum văd eu situația cu aceste tarife, dacă Trump le va termina la un moment dat, deoarece ați văzut, se trezește Trump, mai dă un tweet, tarif, pune tarif. Clar că planul lui e să forțeze oamenii să intre în obligațiuni de stat guvernamentale, să aibă dobânzile mai mici, să poată să-și plătească datoria aia sau o parte din datoria aia care, nu știu, câteva 10-13 trilioane va veni anul ăsta. Nu știm dacă îi merge, China are foarte multă datorie, SUA, nu știm dacă chinezii vor pune botul la asta, rămâne de văzut, e un joc cu high stakes, adică un joc cu miză destul de mare în momentul de față pe care îl face Donald Trump. Nu cred că va rezista la infinit cu aceste tarife, nu are cum să le țină la infinit aceste tarife, e doar un moment în care vrea să aibă acel leverage și am mai vorbit despre asta, vrea să colaboreze de pe un picior un pic mai înalt cu aceste țări care în trecut au fost prieteni. Acum Donald Trump să nu uite, nu? Că zice, mamă, ce ne-a luat Europa, ce ne-au luat aia, păi fără Europa SUA nu mai există în momentul de față, Europa a făcut SUA, dacă stai să te gândești, de la Olanda, de la Marea Britanie, de la Spania, de la ăștia au făcut de fapt ce se numește Statele Unite în momentul de față și n-ar trebui să uite asta. Donald Trump n-ar trebui să uite asta, dar nu e niciun lider care să-i amintească. Știi, bă, voi fără noi erați zero barat, adică nici nu exista această țară care a luat, fiind să știm că a descoperit-o Columb în 1450 și apoi în 1780 a avut războiul de independență. Adică n-are prea multă istorie dacă e să o iei așa. Bun, lăsați comentarii pe chat, doar avem 50 Daniel Niță, membership de la Cristian Cardu, care rezistă aici eroic pe perioadele astea. Mai crede cineva? Asta e întrebarea. Mai crede cineva? Din nou încep oamenii să facă mișto de noi ăștia cu criptomonele. Din nou este bine și îmi place. Vreau să văd mai mult. Vreau să văd mai mult hate. Vreau să văd mai multă durere. Înseamnă că ne apropiem de un bottom. Poate nu suntem acolo, dar zic eu că săptămâna viitoare ar putea fi un moment, să zicem, de capitulare, inclusiv pe cripto, inclusiv pe bursa americană, iar în aprilie putem vedea un rebound de la 0 la 1. Bun. Mersi Cristian pentru acești 50 de ani membership. Bun. America are dreptate. De ce Europa are celelalte tarife și America doar 2,5? Clar că și Europa și alte țări au căpușat Statele Unite, dar și Statele Unite a luat înapoi, nu? Doar ce nu s-a băgat nimeni. Face război acolo, face război în Irak, face război în zonele alea, adică cumva, da, au fost tarifele alea, dar Uniunea Europeană a susținut peste tot Statele Unite. A intrat în Irak, a intrat în Iran, a intrat unde au vrut ei, au luat toate resursele pe care le-au vrut ei, înțelegi? Adică n-a fost să zică, mamă, că n-a luat nimic și Statele Unite. Să nu fim cumva la modul ăla că, domnule, Statele Unite a doar pierdut. Nu, a luat foarte mult și va lua foarte mult. Acum ați văzut că vrea să ia Groenlanda. Așa, vrea să ducă să o ia. Cu toate aia că din Groenlanda au zis, bă, nu prea vrem, știi? Adică tu ce alege? Dacă ai fi în Groenlanda în momentul de față, l-ai alege pe Trump și Statele Unite sau ai alege Danemarca? Băi, eu dacă aș fi cetățean din Groenlanda aș alege Danemarca, deoarece în Statele Unite ăștia n-au nici
pay leave, adică dacă ești răcit, bolnav, ceva, nu-ți dau ăștia niciun ban, stai 2 săptămâni pe zero, de taie. Dacă ai soția, pleacă în maternitate, nu-i dă nimic, absolut, adică n-au chestii. La nivel de educație, trebuie să plătească educația în Statele Unite. De ce vrea să devii al 51 al Statelor Unite, având în vedere că nu prea primești nimic oricum și trebuie să plătești tot din buzunarul tău? De asta americanii au 2, 3, 4, 5 joburi. Adică de ce ai vrea asta? Spre osebire de Danemarca, unde educația este gratis, unde ai zile de salariu plătite, unde adică de ce ai vrea? Eu nu cred că ea din Groenlanda vor și nu cred că Donald Trump va reuși să ia Groenlanda. Adică chiar nu cred. La nivel de vot, dacă se votează, nu cred că ea din Groenlanda ar zice, da mă, cât cetățeni are? Nu știu, 50.000 de cetățeni sau cât are Groenlanda, vrem să mergem cu Statele Unite. Foarte improbabil din punctul meu de vedere. Foarte improbabil. Bun. Eu sunt la pământ cu moraluri, dar nu dau din cauza monedelor, nu doar din cauza monedelor, prea mult. Cristina, totul știi cum e. Ziua de azi nu se va mai repeta niciodată, atât de negativă cât e, sau perioada asta atât de negativă cât e, fie în viața ta personală, fie în materie de investiții. Păi ea nu se va mai repeta, adică la un moment dat va trece perioada respectivă și vor veni și momente bune. Important e cum te târăști până ajungi acolo, trebuie să te târăști. Fiecare persoană are momente mai negative și piețele au momente mai negative și tu poți să fii prins într-un moment mai negativ în ceea ce privește piețele. Important e să treci prin perioada respectivă. Ethereum are peste 1.200.000 de validatori. Dacă Solana este viitorul, de ce ar sta banii planetei în doar 300 de validatori pe Solana? ETH este relevant. Da, știe toată lumea că ETH este relevant, numai că retail-ul în momentul de față, când prețul scade, nu mai are încredere. Pur și simplu, la fel cum era la Bitcoin în trecut, nu mai are încredere, nu se mai întoarce, nu mai face, nu mai drege. La fel și la Solana, nu se mai întoarce, nu mai face, nu mai drege. Când prețul crește, retail-ul cumva, mai ales dacă, când prețul scade, mai ales dacă el scade o perioadă, cumva în mintea retail-ului zice, bă, dacă chestia asta scade, nu mai are relevanță. Clar că există și risc ca ETH să nu mai aibă performanțe extrem de mari în viitor. Dar dacă te uiți la on-chain, dacă te uiți la ce contează în materie de descentralizare, cea mai mare șansă în continuare o are ETH, ok? Chiar dacă prețul este împicat și acum este sub 1800, uite, vi-l arăt imediat aici. Uite, așa arată. Când prețul arată așa, e foarte greu să cumperi. Nu e prima dată, ok? Când prețul arată așa, zici, mamă, ce să cumpăr, că ăsta se duce la zero în zonele astea de aici. La fel și aici, erau povești. Domnule, Ethereum este Nokia, nu se mai întoarce, nu mai face, nu mai drege. Când a picat aici, același lucru. Da, aceleași discuții. Există risc în orice. De asta, în momentul când poți să faci bani din investițiile astea, lumea o să zică, mamă, cât de ușor a fost. Nu a fost ușor, deoarece întotdeauna există risc și trebuie să analizezi riscul versus recompensa, nu? Nu cred în continuare că ETH este un Nokia, adică să nu mai aibă relevanță, să vină altceva peste, deoarece are în continuare mult prea multă relevanță. Problema e de direcție, problema e de lichiditate în momentul de față, care nu are nici nimic din cripto în afară de Bitcoin până acum. Vedem cât ține și la Bitcoin această zonă de lichiditate venită desigur din partea lui Saylor în mare și din investițiile care au venit în Bitcoin. Fără Saylor nici Bitcoin n-ar fi făcut atât de sus, nu? Iar ETH n-a avut un Saylor. La nivel de descentralizare, în continuare, dintre celelalte altcoin-uri pe care le vezi aici, ETH e cel mai aproape de zona de descentralizare. Descentralizarea în sine, aia pură, ea nu există, ok? Nici măcar în Bitcoin. Dar la nivel de smart contracts, ETH este acolo, este foarte, foarte aproape. Desigur, trebuie să schimbe ceva, trebuie să schimbe o direcție, trebuie să schimbe un mesaj, trebuie să facă ceva un pic mai activ, trebuie să vină cu Pectra, acum upgrade-ul din aprilie, trebuie să vină cu mai multe. Nu înseamnă că dacă prețul scade, ceva nu mai are relevanță. Nu, prețul poate să scadă din diferite motive. Lipsa de lichiditate, investitorii care nu mai au bani, multe chestii, crize financiare, incertitudine, multe chestii care poate să se întâmple pentru ca prețul să scadă. Acum, ca să dăm la o parte aici. Cred în continuare în ETH și dacă eu cred în ETH și îți dai seama că merg mai departe. Această strategie eu am folosit-o de ani de zile. A dat foarte mare rezultat. Mai ales în momentul când oamenii erau foarte, foarte bearish, ok? Și nu voiau să cumpere, deoarece acum e foarte greu să cumperi. Când ETH era aici, mulți ziceau, mamă, hai să întoarcă sub 2000 că o cumpăr. Acum, în momentul când este sub 2000, zici, stai așa că se duce la 1200, stai așa că se duce la 940, stai așa că poate e Nokia. Vezi? Acum încep să spui întrebări, încep să te întrebi, încep să nu știu ce, bă, n-ai încredere, nu există încredere. La fel cum a fost la Bitcoin, dacă e să o luăm așa.
De aici când toată lumea striga în gura mare, merge la zero, nu se mai întoarce și toate cele, vă reamintesc de aici, din 2021 la final până aici. Aici când era în zona de 15.000, ce să striga? Olo, merge la zero, face, drege, să duce în regiunea asta de aici, las că nu mai cumpăr. Când era aici, toată lumea voia să cumpere Bitcoin în regiunea asta, nu? Dacă se duce sub 20.000, îl cumpărăm pe tot. Dar e greu să apeși butonul, nu? E greu în momentul în care ăsta pică și pe urmă spui semne de întrebare, vezi pe internet, ETH-ul nu mai e relevant, ETH nu mai are descentralizare, ETH nu mai are nimic, în momentele alea pică. Dar acum se vede, de asta e foarte complicat în investiții, mai ales în zona de cripto. Mersi member aici pentru 20 de ani în membership, apreciez foarte mult această comunitate, mai ales în momentele astea grele, deoarece în momentele astea grele, atunci de fapt vezi care este caracterul unei persoane, caracterul unei comunități, caracterul în general, atunci îl vezi, nu momentele când lucrurile urcă, când Bitcoin a atins la 100.000 și toate cele. Nu, acum se vede încrederea pe care o ai în investiții, acum se vede încrederea pe zonele astea în care incertitudinea este una masivă, pe zonele astea. Atunci îți dai seama, toată lumea zice, mamă, e ETH la 4.000, dacă se duce la 2.000, cumpăr pe tot, se duce la 2.000, câți apasă butonul de cumpărare? Desigur nu tot, îți faci niște planuri, îți spui imediat, vă arăt la ce niveluri mai vreau să cumpăr, prețul meu mediu este 1500. Am un buy un pic mai sus de 1500 în momentul de față pentru ETH, rămân aici, din punctul meu de vedere voi fi aici și când ETH va face all-time high și 10.000. Poate să dureze o perioadă? Poate, dar asta îmi dă oportunitatea și cu sume un pic mai mici sau poate mai mari să acumulez mai mult din supply-ul ETH. Nu plec nicăieri. Asta e chestia de care oamenii în general se lovesc. Bă, n-au încredere să meargă până la capăt pe ceva. Bă, n-am încredere în aia. Sau ai încredere în ceva, trece o perioadă, nu se mai întâmplă și apoi îți pierzi încrederea, îți pierzi concentrarea, îți pierzi tot, nu? Asta face diferența în final. De asta, 80% din participanții din piață nu fac bani, ok? Nu fac bani din aceste piețe financiare și bagă în index funds, dar ce acolo nu trebuie să faci nimic. Iar ceilalți de 20% înțeleg cumva jocul, au mai multă răbdare, reacumulează perioadele în care toată lumea este stresată, în care toată lumea nu mai crede și atunci din nou așteaptă o perioadă un pic mai lungă și apoi lucrurile de obicei își revin în favoarea lor, nu? Asta e. Acum, dacă tu spui tot într-un singur coș, atunci e posibil ca coșul ăla să stea mult în lateral. De exemplu, cazul XRP. 2017 a făcut acel $3 și ceva, până în 2025 acum nu mai făcuse absolut nimic, adică a stat foarte mult în lateral. Dar până și el a crescut dacă ai avut încrederea necesară pentru a investi. Încrederea vine cu faptul că tu trebuie să te educi despre ce investești. De acolo vine încrederea. Dacă ai încredere în ceva, te educi, vezi dacă chestia aia mai e relevantă pentru tine și mergi mai departe. Dacă nu mai e relevantă pentru tine și tu analizezi situația la rece și vezi că nu mai e ce trebuie, atunci ar trebui să vinzi chestia respectivă, deoarece nu o să poți să o ții, nu o să poți să cumperi în momentul când scade, dacă n-ai încrederea necesară într-o chestie, ok? Nu o să poți să cumperi, că e Nvidia, că e ETH, că e Bitcoin, că e Tesla, că e whatever. Bă, în momentul când prețul pică și îl vezi că trece până podea, nu mai, atunci te iau toate lucrurile, tot iese la tine, toată emoția iese din tine, tot și atunci îți dai seama de fapt cine ești în momentele alea. Bun, peste 1000 pe live și doar 300 de like-uri. Dacă vă place acest live, apăsați butonul de like. Știu că este o perioadă un pic mai negativă, poate destul de negativă, iar nivelul de sentiment nemai văzut de mine din 2018, cred că sentimentul n-a fost atât de rău nici în 2022. Sentimentele se apropie de ce am văzut în 2018, dacă mă întrebați pe mine, deoarece eram în piață atunci. Nici pe Twitter, nici pe socials. Lumea devine foarte incertă în legătură cu viitorul. Totul devine incert. Dacă mai crește, dacă mai face, nu mai vezi postări aproape deloc. Adică, pur și simplu sentimentul e la nivelul ăla. Nu mai plec nicăieri până atunci în mai, la final când plec în Vegas, nu mai plec nicăieri, facem live după live, stăm aici deoarece este o perioadă importantă, o perioadă în care trebuie să fim activi la nivel de analize, la nivel de poziționări pentru a lua din nou roadele în momentul când piața va crește și ea va crește, adică din punctul meu de vedere ai toate lucrurile așezate pentru o creștere explozivă la un moment dat pe piața de criptomonede. Numai că ea poate să mai dureze un pic, având în vedere lucrurile bune pe care le-a făcut Trump până acum, la nivel de reglementare, alte chestii, reglementare criptomonedă, toate cele bune, ele nu se văd deoarece a contraatacat cu lucruri rele care lovește un pic piața de lichiditate, lovește acele tarife care cumva au contraatacat toate lucrurile bune pe care le-a făcut la nivel de cripto. Dar asta nu vor ține la infinit. Lucru bun care probabil care se va întâmpla în următoarele 6 luni de zile, după ce vom vedea toată tentativa asta lui Donald Trump
de negociere după un picior înalt, un leverage pe care încearcă să le ia cu celelalte țări, va fi faptul că odată ce termină cu tarifele astea și le pune, să zicem așa, la tot ce vrea să pună, că nu o să poată să pună la infinit tarife peste tarife, că face implozie și Statele Unite și știe asta, la un moment dat o să ai cumva o dereglementare și din punct de vedere al tarifelor, adică la un moment dat o să faci niște dealuri, nu? O să faci dealuri cu Uniunea Europeană, o să faci dealuri cu China, o să faci dealuri cu ăia, o să faci dealuri cu ea și atunci tarifele or să mai scadă. Și atunci duci la lucruri mai bune. Asta e una. A doua chestie e partea de taxe. Taie taxele. Vrea să nu mai pună nici măcar income tax. Adică americanii să nu mai plătească acel income tax. Nu? Dacă faci nu știu cât, trebuie să plătești nu știu cât. Nu mai vrea să-l facă zero. Și alte taxe la nivel de corporații vrea să taie. Asta în sine este o printare de bani dacă te gândești, ok? În sine chestia asta este o printare de bani, deoarece aduci mult mai multă lichiditate în piețe. Ușor. Desigur că mai avut cazul COVID în care a avut foarte mulți bani care au venit atunci din faptul că americanii nu mai aveau bani și le dădeau un paycheck, le dădeau 1000-1500 bani gratis, acel UBI, a fost prima iterație de UBI, da? a guvernului în care le-au dat cetățenilor americani o sumă de bani lunară, nu? Așa vei vedea și acum. Astea sunt lucrurile bine. Dereglementarea, și asta este extraordinară pentru companii, pentru business-uri, pentru tot, pentru creștere. Faptul că aduci din nou monede stabile, le reglementezi, nu mai e cazuri de FTX, nu mai e cazuri că se depeguiește USDC-ul, numai asta. Cumva o să vezi o creștere mult mai bună și mai relevantă în ceea ce privește cripto, dar și celelalte piețe. După momentul ăsta, ok? Și asta e întrebarea. Crezi că nu se va întâmpla? Dacă crezi că nu se va întâmpla și tot mandatul lui Trump va fi așa, atunci îți dai seama că ai vrea să vinzi. Dar dacă crezi că după perioada asta lucrurile se vor așeza, e o mare oportunitate acum pe zona asta de incertitudine. În următoarele 3 luni, următoarele 6 luni. Cel mai probabil 6 luni vom trece prin această furtună pe care o vedem în momentul de față. Asta nu înseamnă că nu mai ai, cum am zis, aprilie-mai, poți să fii în furtună, dar poți să fii în ochiul furtunii, în care să ai cumva o perioadă în care lucrurile se mai stabilizează, să ai niște rally. Probabil aprilie-mai va fi perioada respectivă când vei vedea niște relief rally și imediat o să ne uităm istoric cum a performat aici pentru cripto în momentul în care a avut Q1 foarte negativ. Bun. Cum te pozezi dacă ai rupt DCA timp de 4 ani și nu-ți dă roade, că să te mai poziționezi acum și nu mai ai cash? Alex Biță, există și pentru asta un medicament. Medicamentul se numește așa: îți iei portofoliu, te uiți la el și vezi, nu tot în portofoliu poate să fie pe minus, mai ales dacă ai acumulat 4 ani. Îmi pare rău, dar eu nu sunt pe minus în momentul de față, ok? Și am acumulat și asta vorbesc din 2022. Nu sunt pe minus, adică nu sunt pe minus, dar poți să ai poziții pe minus și eu am poziții pe minus. Overall este important. Acum, dacă tu overall ești pe minus, nici asta nu e neapărat o problemă. Poți să-ți iei portofoliu și să zici, ok, am monedele astea, vreau să le mai țin. Pa, eu o vând pe minus, două naiba nu mă interesează, o vând în altceva. Cumulezi în ETH, în Link, în orice, în AAVE, în ETH, în orice Bitcoin, nu în orice vrei tu. Cumulezi banii pe care ți-au mai rămas, să zicem, din astea, îi cumulezi din alea și cu sume mici încerci în continuare să faci acel DCA, dar cu sume mici care nu te impactează. Poate să țină 6 luni, 9 luni, poți să-ți crești portofoliul respectiv și el să revină foarte puternic. Cei din 2018 au făcut asta, a reușit. Cei din 2021 care au prins top au făcut asta, au reușit să salveze multe poziții care au pe minus, dar durează un an, durează 2 ani, adică nu e imediat, dar se poate. Există pastile și pentru asta. Adică nu e nimic atât de rău încât să nu cumva să-l dregi la un moment dat dacă ai un plan și o strategie și răbdare. Poți să le dregi, numai că odată ce ești mult pe minus e din ce în ce mai greu să le dregi, mai ales dacă n-ai lichiditatea necesară, ok? Bun. Bun. De ce ursul de pe tricou? Asta e tricoul pe care l-am găsit. Nu știu, nici nu mai aveam nimic pe aici. Îți dai seama, perioada asta e peste tot și nicăieri. Bun. Ce să mai zicem de istoric? Că istoric trebuia să fie altcoin season. Da, istoric trebuia să fie altcoin season, dar nu așa merg piețele. Poate să ai probabilitatea foarte mare. De exemplu, Q1 2025 avea o probabilitate mare să fie unul bullish. A venit Trump, a nenorocit piețele, nu ai ce să mai faci. N-a mai fost bullish. Adică, pur și simplu, dacă se întâmplă ceva, cumva, într-o altă direcție, atunci îți cumva șterge toată probabilitatea respectivă. Dacă nu se întâmpla mare lucru, aveai o probabilitate bună să vezi piețele
mergând în continuare în sus. Dacă Trump a început războiul tarifelor, ce să faci? Adică n-ai ce să faci. Cumva sunt zone de imprevizibilitate, zone în care lucrurile se decalează, nu se mai întâmplă la fel sau rimează. Adică cumva ai o decalare, faci oamenii să creadă că nu se mai întâmplă, se întâmplă în 6 luni, se întâmplă în 8 luni, se întâmplă în 9 luni. Adică ai perioada de decalare. Acum mulți zic, mamă, ce dezamăgire pe ETH, nu știu, că am prețul mediu 2000, 3000, whatever și am acumulat 3 ani de zile. Din punctul meu de vedere nu e așa. Uită-te la acțiuni, să zicem, în trecut. Cât trebuia să le acumulezi ca să-ți facă un 50% sau un 60% sau un 70%. Dacă scoți un preț mediu la ETH la 2000, la 1500 și aștepți 2-3 ani de zile, din punctul meu de vedere o să bați mulți index funds care au, nu știu, un return de 10%, un return de 15%, un return de 18%. Cum ai fi făcut și pe Bitcoin dacă ai fi făcut aceeași manevră în care Bitcoin se ducea în jos, se ducea în jos, se ducea în jos, se ducea în jos, acumulai ușor perioada respective, din nou aveai un return mai mare decât acele fonduri de investiții sau S&P 500 sau multe altele. Apropo, Bitcoin în continuare se ține foarte bine. Se ține foarte bine în momentul de față, spre deosebire de Nvidia, spre deosebire de multe altele, de Tesla și multe altele, se ține bine, ok, în momentul de față. Dar zic așa, trebuie să ai cumva, mamă, cât vrei să faci? Vreau să fac 10x, 50x. Mă, astea sunt cumva dificile de luat și pe bursa americană. În criptomonede le-au mai dat și vor mai da, dar în criptomonede dacă te bagi în alternative, acolo ai volatilitate mare. Dacă n-ai stomac pentru ele, mai bine nu te mai bagi. Adică dacă n-ai stomac să vezi volatilitate minus 90% ca să urmă să prinzi un 5, 10, 15, 20x, e greu dacă n-ai stomacul respectiv. Dar acum mulți dintre voi v-ați dat seama dacă vă place riscul sau nu. Dacă nu vă place riscul, există pastila se numește ați cumula portofoliu în ce crezi, ok? În ce crezi pe termen lung și băga în aia, tatona chestia respectivă. Bun, important este să nu renunți, asta e foarte important. Cumpărăm Fidelis pe euro, da, dă cât? 5, 6, 7%. Cred că pe euro îți dă 2 sau 3. Bun, dar când scoți în bancă ești taxat, nu știu la ce exact. Se reorganizează lumea. Da, se reorganizează lumea. Asta nu înseamnă neapărat că nu vei mai avea oportunități de urcare. Ba da, lumea întotdeauna a fost volatilă. Dacă ei din 2020 până acum a fost extra volatilă, adică a intrat într-o perioadă de extra volatilitate. Asta nu înseamnă că dacă volatilitatea a fost doar în jos, nu o să ai și o perioadă extremă în zona de sus. Ba da, important e cum ajungi până acolo, da, până în zona respectivă. Că te târăști, că nu te târăști, că ai răbdare, că n-ai răbdare. Important e să ajungi acolo, în momentul ăla când piața din nou urcă. Acum nu vor urca toate. Dacă ne referim la altcoin, n-au cum să urce toate. Adică e foarte greu să urce toate deodată. Dar multe dintre ele vor urca. De ce? Păi mulți zic, mamă, sunt milioane de altcoin-uri în momentul de față. Nu e asta problema. Problema este lichiditatea, deoarece oricum top 1000 e cel care urcă. Top 1000 reprezintă 98-99% din toată piața. Ok? Top 1000, dacă este o luăm așa. Alea probabil vor urca. Nu mai zic de top 500, 300, 200. Acolo oricum se va duce toată partea din lichiditate undeva la 95%. Nu se vor duce milioanele alea de monede pe care le uită toată lumea și nu știe nimeni absolut de ele decât în momentul când dau ceva urcări, când se listează pe Solana. Din nou, asta e o chestie pe care oamenii nu înțeleg și le văd din nou la fel ca în trecut. Domnule, că acum sunt prea multe. Bă, nu interesează nimeni de alea. Tot top 200, 300, 500, tot acolo să duce lichiditatea. De asta zic că vei vedea din nou o perioadă de asta de urcări în momentul când lichiditatea va reveni. Adică din punctul meu de vedere este inevitabilă să se întâmple. Că va fi anul ăsta, că va fi anul viitor, rămâne de văzut. Important este poziționarea, să fie acolo, momentul când urcă. Momentul când urcă, desigur o să zici, domnule, a urcat un pic, hai să iau ceva profit. Nu e niciun fel de problemă. Și eu am luat profit în decembrie și eu am luat profit anul trecut de vreo 2-3 ori. Nu e niciun fel de problemă de a lua profit. Important e să rămâi pe o direcție. Să rămâi pe monede pe care vrei să le ții poate pe termen lung. Adică în ce reintroduci capitalul ăla în momentul în care tu ieși din el? Care sunt 2, 3, 5 monede în care vrea să bagi sau acțiuni sau orice altceva să le ții, să zicem, pe termen lung? Când scoți banii și ce faci? Faci 10x, ok, fac 10x, ce se întâmplă mai departe? Trebuie să ai un echilibru și în zona asta. Bun.
Eu nu mai am bani nici de țigări. Ce acumulat? Păi dacă n-ai bani de țigări înseamnă că nici nu poți să ieși din casă. Deci, înseamnă că trebuie să faci ceva. De ce n-ai banii respectivi? Adică măcar 10 lei pe zi, dacă faci ceva, ai putea să ai, zic. Adică 10 lei, 20 de lei pe zi nu mi se par sume mari, mai ales în 2025. Bun, dacă nu le ai pe alea, poate nu era nici indicat să investești prea mult. Adică dacă n-aveai 10-20 de lei pe zi și, de exemplu, aveai niște savings de 5.000 de lei și ai băgat pe toți odată crezând că se face magie în 2 zile, 5 zile, un an, ok, fără să ții banii blocați la un moment dat, atunci poate nu era o idee bună să investești de la început, ok? Atât de mult, trebuia să o iei ușor, nu? Ușor. Bun. Fii sigur că nu din buzunar. Daniel Niță, bagajul de cash, nu SC-USDT din portofoliu e impozitabil dacă ești pe profit. Spre exemplu, eu am bani din monedele Revolut X ca platformă de exchange, dar nu în Revolut ca bancă. Acum nu se de ce dacă le ai. Da, ar trebui să fie un moment impozitabil dacă tu le transferi în USDC, deoarece USDC acum, mai ales că intră mica în vigoare și pe partea de stablecoin-uri de când? De marți cred că intră în vigoare, deoarece mâine este ultima zi din lună. Cred că da, dacă pui în USDC este o probabilitate, acum nu știm sigur dacă ANAF are toate pârghile să te găsească pe tine că ai mutat în USDC nu știu ce, dar dacă muți sume mai mari, e foarte probabil că dacă ai mutat în USDC, care e reglementat în momentul de față în Uniunea Europeană, să zică ok, ai mutat în USDC din Bitcoin, ai făcut profit, ok? Ai făcut profitabilitate, un moment în care ai marcat un profit și atunci da, ar trebui poate declarat. Dar trebuie să vorbești cu cineva pe partea de contabilitate, dar probabil asta o să zică, nu? O să zică că da, odată ce ai vândut trebuie declarat. Bun. Ai pere albi? Păi da, sunt în cripto din 2016, pe YouTube din 2018. Era imposibil să n-am păr alb, dacă mai țin așa un an, cred că o să albesc de tot. O să intru pe live-ul ăsta ca Moș Crăciun. Bun, Daniel Niță, ce părere ai de Solana și HBAR pentru acumulare în acest moment? Mi se pare sus și Solana și HBAR în momentul de față, dar dacă ție îți plac asta pe următorii 2-3 ani, probabil vor fi mai sus. Pe termen scurt, Solana posibil să ducă la 80, unde era un target real, și HBAR posibil să ducă mai jos, nu știu, sub 10 cenți în perioada viitoare. Pe termen lung, ambele probabil vor performa decent, și Solana și probabil și HBAR, deoarece HBAR are ceva volume în spate și au ceva capital cei de la HBAR. Deci ambele probabil vor fi mai sus pe termenul. Pe termen scurt e vorba de cum îți împarți tu. E vorba de risc. Dacă tu ești pe următorii 3 ani de zile și zici ok, am suma asta de bani, o bag pe toată acum în Solana, nu, îți dai seama, ce faci? O bagi acum, zici că mamă, ăsta e bottom-ul. Poate ai un noroc, nu știu, ieși din comun și ăsta e bottom-ul și vor să duce Solana la 500, dar asta e noroc, pe termen nu te va ajuta. Revenim la discuțiile din 2022, revenim la discuțiile din 2018 pe care le făceam aici pe canal în momentele respective. Să prinzi bottom, să crezi că știi tu să prinzi bottom-ul absolut, e greu. Poți să ai noroc odată, poți să ai noroc de două ori, dar e greu. Cel mai important e să începi ușor, să știi riscul. De ce investesc în Solana? E un risc bun versus recompensă. În profilul meu de risc îmi place să investesc în Solana. Poți să țin volatilitatea de minus 50%, minus 60%, dar și upside-ul, adică risc, recompensă, în momentul când la urcă, pot să țin, am stomacul necesar. Dacă l-ai, da, dă-i drumul la acumulare pe Solana și pe HBAR. Dacă nu, faci chestii un pic mai stabile, cum ar fi Bitcoin, o mare parte din portofoliu, ETH, o parte din portofoliu, și restul, cumva, ai partea respectivă de risc pe care poți să ți-o asumi, nu? Bun. Bun, dar vinderea unui asset în fiat doar vinderea unui asset în fiat se declară. Păi acum USDC-ul este la nivel de asset, este la nivel de fiat după reglementarea MiCA. Bun. Daniță, tu ai plătit vreo taxă pe retragerea în ciclurile trecute? Pentru că nu era nicio reglementare atunci. Eu la ce am retras, adică spre zonele de conturile bancare, da. Adică pe conturile bancare, da. Deci da, adică nu te joci cu cei de la taxe, te găsesc, adică te găsești și apoi spun și taxe extra dacă nu declari în mare parte, mai ales când muți spre conturile bancare, atunci ai destul de clar că trebuie să declari. Bun. Mai vreau și butonul de like dacă vă place. Deci da, este o perioadă volatilă, o perioadă negativă, dar o perioadă plină de oportunități. Trump a întors trenul în gară în ceea ce privește Bitcoin, în ceea ce privește ETH și în ceea ce privește bursa americană. Le-a întors, deoarece ele erau destul de sus și cumva prin războiul ăsta comercial pe care îl face în momentul de față, piețele nu-i place zona de incertitudine și cumva a întors trenul în gară.
Întrebarea e acum, dacă mai vrei să cumperi pe perioadele astea și mai poți și mai ai capitalul necesar și mai ai dorința necesară de a mai investi în piețe. N-a zis nimeni că e ușor. V-am avertizat pe acest canal de YouTube că nu este ușor pe partea de investiții. Pe investiții totul e mai ușor decât pe tranzacționare, deoarece dacă ții spot, cumva ai volatilitate mai mică decât ai tranzacționat, să zicem, constant. Acum, dacă ești un trader care are 5 ani în spate și poate să tranzacționeze cum fac eu, scalping sau alte strategii, poți să scoți și de acolo, dar cumva ești mai bine psihologic pentru a ține pe partea de spot decât un trader, mai ales la început, în care are o volatilitate foarte mare și pierde toți banii. Tu măcar nu-i pierzi pe toți în momentul când stai pe spot, că îți pică 60%, că îți pică 70%, tot mai ai oportunitatea în momentul când lucrurile urcă, cumva să-ți mai redresezi portofoliu. Momente dificile, dar și pline de oportunități. Mie îmi plac mai mult zonele de bear. E o zonă de bear, să zicem, intermediară. N-a zice că este un full bear market. N-a zice că este un full bear market, cu toate că mulți pe internet acum zic, mamă, bear market, suntem bear market, s-a terminat, bla bla bla. Da, au mai zis de 15 ori până acum, odată o să aibă dreptate. Auzi când Bitcoin era la 25.000, bear market. Auzi când era la 30.000, bear market. Auzi când era la 50.000, bear market. Auzi când s-a dus la 60.000, bear market. Auzi când s-a dus la 80.000, bear market. S-a dus la 100.000, n-au mai zis nimic, pe urmă acum au început din nou bear market, bear market. Ok, la un moment dat probabil o să aibă dreptate, nu în ceea ce privește bear market-ul. Bear market este pe 90% dintre altcoin-uri, asta este clar. N-au ieșit de acolo niciodată, dacă crezi că au ieșit de acolo, n-au ieșit, tot în zona de bear market sunt 90% dintre ele. Bitcoin nu este în bear market, ok, nu este, poate să fie în următoarele 36 luni, da, există probabilități și pentru asta. Momentan nu este, adică dacă te uiți la grafic nu e momentan, până când nu pică măcar sub 68.000, 70.000, nu poți să faci neapărat caz de un bear market. ETH este în bear, este în semi-bear market, picând sub 2000, acum cresc șansele pentru zona aia de a rămâne, să zicem, într-o zonă de bear, într-o zonă de bear. Dar nici ETH nu e atât de agresiv. Agresiv e sub 1500, 1000-1500 poți să faci caz de bear market și pentru ETH, ok? La niveluri de acumulare destul de bune și ne uităm imediat. Deci nu e încă un bear market, poate să fie o zonă de semi-bear intermediar în care să ai din nou corecții piața, să-ți dea senzația că intri în bear market și stai acolo 3-4 ani de zile și la un moment dat să ai o reacție foarte, foarte agresivă în zona de sus. Vedem aprilie cum se desfășoară. Bun. Eu am 2 ETH în euro, este ceva greșit. Păi nu e greșit, adică ce, că e cumpărat cu euro, de ce să fie greșit? La ce te referi? Că e cumpărat cu euro? N-are nicio treabă, e cumpărat cu euro, dacă e cumpărat cu USD n-are nicio treabă. Bun. Doar ce ai profit declar. Păi logic că doar ce ai profit. Dacă bag 10.000 și le trag 3.000, doar nu declar că am făcut profit 3.000 când eu sunt pe minus 7. Adică ce facem aici? În niciun caz. Nu, tot profit. Adică bagi 10.000, scoți 15.000, 5.000 este profitul tău. Momentan îți dai seama că și ăștia compară, domnule, că au scăzut, nu declară ăștia profitabilitatea la criptomonede, că s-au încasat mai mult în 2021. Păi da, în 2021 a fost bull market. De atunci n-ai mai avut bull market decât pe Bitcoin. Atunci îți dai seama, foarte mulți oameni au făcut foarte mulți bani în 2021, s-au încasat mai mult la buget, nu că au declarat mai mulți atunci în 2021. În 2023, 2024, chiar și 2025 îți mai declare că profitatea nu e atât de mare și oamenii acum fac hold. Adică pur și simplu țin monedele respective, nu le retrag. Mulți le bagă la staking, ați văzut că staking-ul de ETH tot urcă. De ce? Deoarece și-au dat seama, bă, suntem în perioadă de lateral. Acumulare, ok, acumulare, le băgăm la lăcățel, le primim ceva acolo, 2, 3, 5, 7% pe ele, nu ce fel de problemă, mai acumulăm acolo. Dar acum crește partea de staking în ceea ce privește ETH, dar și celelalte criptomonede. Nu? De unde profitabilitatea? Profitabilitatea doar cu Bitcoin, să zicem, ce a mai fost și cu câteva monede alternative foarte puține. Dar va veni din nou 2025 final, 2026, 2027, va veni din nou valul. Important e în ce te poziționezi. Eu aș zice că safe sunt monedele cu capitalizări mai mari, dacă vrei să te referi la safe. Adică deoarece nu prea mai vine mare lucru din urmă, să zici, babă, e ceva care vine din urmă și ar putea distruge Bitcoin-ul, ar putea distruge ETH și ar putea distruge Solana, ar putea distruge Aave. Păi ce să mai vină, că nu mai are ce? Eu am mai zis astea, bă, tot ce trebuia să se construiască în materie de blockchain și criptomonede s-a cam construit, ok? Ai cam toată infrastructura acolo. Acum trebuie să o pui la muncă, trebuie să dovedească ceva pe următorii 4 ani că face ceva. Această infrastructură, dar nu prea mai ai. De asta adică mulți zic, mamă, dacă vine ceva peste, din spate.
Păi ce ar mai putea? Că deja sunt foarte puține lucruri noi care mai au, să zicem, ceva extra care vin. Toate proiectele care vin acum fac cam la fel, ai văzut. 11.000 de layer 2-uri, 11.000 de layer 1, 11.000 de chestii. În afară de modularitatea din blockchain nu prea mai e nimic, adică care să aibă o revoluționare destul de mare. Adică asta zic, e deja acolo. Dacă vrei cumva să investești acum, te uiți la top 100, maxim top 200 și zici ok, hai să vedem care sunt astea, top 30 par cele mai safe, top 50 par cele mai safe, pe care le aleg din top 50 istoric, care au performat bine, analizezi fiecare aia contra aia și vezi care a performat și îți pui investițiile acolo, faci într-un fel un coș ale lor, da, un coș al acestor monede și zici ok, investesc asta, 5 monede, 10 monede, le-ai pe alea și pam, pui în alea, dacă vrei, desigur, să faci asta. Bun, mai departe, cad scamurile, zice, hai să vedem, 82.600 ETH aici la 1.805. Nu vrea mai nimeni, îți dai seama, pe când cum arată graficul ăsta, îți dai seama că e greu, nu? Când arată graficul ăsta așa. Când arată graficul ăsta așa, îți pui întrebări, cum era și aici. Ui, când s-a dus la 904, îți dai seama că spuneai întrebări despre viață, nu mai zicem aici. În 2018. Sentimentul seamănă cu 2018 destul de mult, adică sentimentul din piață, cu toate că aici era mult mai nasol din perspectiva faptului că nu mai era nimeni aproape, adică nu mai auzeai nimic, nici musca nu mai auzeai aici, nici pe Twitter, nici nicăieri, erau foarte puțini oameni aici. Aici în continuare pare un pic mai ok perioada asta, aici cumva oamenii se așteptau, cel puțin comunitatea noastră se aștepta că vine o zonă de bear și aici așteptarea era că vom merge în jos, deci nu era niciun fel de problemă. Aici cumva așteptările erau un pic mai mari în ceea ce privește performanța, cel puțin pe ETH și mai ales când a ajuns în zona asta de 4.000 de mai multe ori aici, n-a putut să urce peste regiunea asta să facă all-time high până și așteptarea mea era măcar la all-time high aici în ceea ce privește ETH și n-a fost să fie, e în regulă, adică am un plan și pentru zonele de jos de reacumulare, n-am mai reacumulat perioadele astea superioare, cum n-am mai reacumulat nici la Bitcoin. Odată ce a urcat peste regiunile astea, când ne întoarcem la Bitcoin aici, de asta am prețul mediu la zona de 21.000, n-am mai acumulat nimic, ok? Deci n-am mai acumulat nimic de când a urcat peste regiunile astea de aici. Ultima acumulare a fost în 25.000 aici, dacă mai țineți minte la BTC, apoi am vândut 40 și un pic de mii prima dată, 10% și apoi am mai vândut aici încă 20% la Bitcoin în zona de top și o vânzare destul de bine. Dar n-am mai acumulat, la fel și la ETH, n-am mai acumulat, ok? N-am mai acumulat, dacă vine sub 1500 voi începe din nou. De fapt dacă vine la 1700, ca hai să vă arăt unde sunt zonele de buy în momentul de față. 1700 am deja setat un buy. Asta ca să se știe deja dinainte. 1700 undeva în regiunea asta, 1703, 1704, regiunea asta, deci zona 1 în care vreau să acumulez și zona 2 este aici, 1520, 1520, 1526, regiunea asta. Astea două zone în prima fază. De aici sunt șanse foarte mari ca asta să aibă un reversal destul de mare și ajungem imediat acolo. De ce sunt șansele mici ca asta să se ducă direct în 1100, 1200? Deoarece ăsta a avut un picaj destul de mare de aici, din 4170, sentimentul este destul de negativ aici, indicatorii sunt foarte, foarte negativi dacă ne uităm la macro, foarte, foarte negativ aici, ne-am mai văzut din zonele de bear, deci ai putea avea din zona asta 1700-1500 o reacție bună, nu înseamnă că nu mai poți să vezi mai jos, adică spre zona de 1000. Zona de 1000 poate să vină pe un Black Swan, adică poate să vină pe un crash economic, pe un crash economic pot să o văd, adică pot să văd din nou un dip aici cu o oportunitate epică, ok, pentru ETH, ceva de genul ăsta, în care să-ți retesteze 2022 aici să facă asta. Iar toți investitorii să zică, mamă, să duce la zero. Ar fi o oportunitate excelentă și aici din nou voi mai cumpăra dacă va mai fi cazul, ok, dacă va mai testa regiunea asta. La un moment dat nu mă gândesc la asta, deoarece cred că de aici, din range-ul ăsta, vedem, sperăm să atingă 1700, deoarece am buy-ul respectiv, dar din zona asta de aici, foarte, foarte probabilitate destul de mare să ai un reversal în următoarele luni în ceea ce privește ETH, cu targeturile necesare, 2500, 2400, poate cine știe mai sus de aici. Acum, ăsta a avut un pullback mai mare decât mă așteptam, dacă țineți mă așteptam la un pullback și la Bitcoin și la ETH, care ziceam, Bitcoin probabil va testa 83.000, regiunea respectivă s-a dus un pic mai jos, iar ETH ziceam că probabil va testa 1950 sau 1876, s-a dus mai jos. Momentan pare că testează zona asta de aici de 1759. Întrebarea e ce va face aici săptămâna viitoare, dacă ăsta cumva formează un bottom aici în regiunea asta de 1750 și nu mai vedem, pe urmă 1704 și 1500
la 26. E și asta o probabilitate, dar având în vedere că săptămâna viitoare e foarte volatilă, e posibil să atingă regiunea asta și de-abia apoi să-ți facă reversal. Ok? Deoarece cred că da, oamenii și piața se așteaptă săptămâna viitoare să fie foarte negativă, de asta cred că vom vedea un bottom săptămâna viitoare, deoarece mulți or să vândă zona aia, o să vândă zona de aici, o să vândă tarifele, o să vândă partea de șomaj, o să vândă TikTok. Cumva o să vândă perioada asta și atunci din nou piața ar putea avea un reversal. Okay? Asta nu înseamnă că e un reversal care te duce la all-time high. Nu, poate să te ducă în 2500 și de-abia apoi dacă cumva ceva economic să strică, să ai și capitularea finală aici. Sau nu, să ai capitularea aici și apoi să mergi mai departe spre all-time high în ceea ce privește ETH. Bun, hai să vedem dacă mai credeți în ETH sau nu, dacă mai cred cei de pe chat, se duce la 0, mai performează vreodată sau nu, dar zice serios, adică serios după cum simțiți în momentul de față. Lăsăm analizele, care-i sentimentul? Care-i sentimentul? Am pus aici un pool, imediat mă uit să văd. Cum vedem, luna aprilie, roșu 46%, verde 54%, destul de apropiate, cam 50-50. Ce ziceți? ETH o să mai performeze peste all-time high în următorul an 2, ok? În următorul an 2. Va mai face all-time high sau nu? E bottom-ul destul de aproape sau nu? Hai să vedem pe asta prima dată. O să dăm end pull aici, că e suficient, ok? Bun. Și o să mai facem aici. Imediat. Mai crezi că ETH va performa peste all-time high în următorii 2 ani? Ok? Da, nu. Putem să punem următorul an. Următorul an ar fi până în aprilie 2000. Hai să lăsăm în următorii 2 ani. Ok? În următorii 2 ani. Că asta e relevant. Relevant e 2 ani. Ok? De acum încolo. Da sau nu? Da sau nu? Da sau nu? Hai să vedem. Da? Votați, nu că vă zic eu sau ceva, votați cum credeți. Care 2 ani? În 2 ani va fi bear market full. Alex Biță, din nou, dacă te uitai acum, trebuie să fie altcoin season. E? Ți-ai răspuns singur la întrebare. Nu te mai gândi că 2 ani va fi bear market full. Poate să fie full bull market și altcoin season în 2 ani. Adică nu te mai gândi că, domnule, dacă s-a întâmplat în trecut să ai ciclul ăla, va fi similar de data asta. După cum vezi, e decalat momentan. Dacă e decalat, înseamnă că poate să fie 2026-2027 bull. Adică se poate decala. Bun. Cât ETH poți să cumpăr cu $100 dacă ajunge la 0? Pe tot. Tu mai crezi că ajunge la 80k în următorii 1-2 ani? Da, altfel nu l-aș mai cumpăra. E simplu, altfel nu l-aș mai cumpăra. Cum am fost destul de sigur, că siguranța destul de sigur la nivel de probabilități. Nimic nu e sigur, nici dacă mai trăi mâine nu e sigur. La nivel de probabilități, eram destul de convins că Bitcoin va ajunge 100.000. De asta, când a picat, n-am plâns, n-am scâncit, am cumpărat cât am putut, adică cât am putut, am băgat, știi? Am băgat la sacoșă și a dat rezultate. La fel și la Solana, la fel și la altele din trecut, dau rezultate, ok? Dacă ai această încredere pe probabilități, ok? Nu-ți vinzi casa, nu-ți vinzi mașina, cu toate că poți să ajungi acolo dacă îți permiți riscul. CZ, de exemplu, și-a vândut casa, băgat în Bitcoin în 2013. Poți și asta, dar poți să-ți, cumva, trebuie să știi riscul, că nu dormi pe stradă sub pod ca să bagi în ETH. Poți, da, fie devii milionar extra și pe urmă mergi în BMW și în Mercedes, nu știu de care, fie dormi sub pod la infinit, știi, adică e și asta o chestie. Bun, Daniel, îți menții primul sell pe ETH la 10k. Primul sell pe ETH depinde acum dacă mai scad media sau nu. Dacă mai scad media sub 1500, nu știu, și o duc la 1300 sau 1200, e posibil să vând între 7 și 8000 prima dată. Depinde. Bun, la Bitcoin ați văzut, mi-am menținut targetul, le-am vândut prima dată la zona de un pic sub all-time high. Am zis că la ETH cumva țin peste all-time high, n-a făcut. La Bitcoin cumva am vândut la 46.000, s-a dus mai sus. Am vândut la 46.000 10% din poziția de la 20 de mii și s-a dus mai sus. Dar că am ținut până la 103.000. La fel și aici voi ține. Am diamond hands, adică am strong hands, altfel n-ajungeam până aici. Nu mă impactează perioadele astea, ci le văd excelente le văd. Bun.
În decembrie aveam aproape 30k, acum valorează portofoliul vreo 7-8. Ionuț Ion, bine venit în cripto. Nu puteai să te gândești și atunci că e o posibilitate să se întâmple asta? Adică cumva ești în cripto. Ești în cripto. Pune și în acțiuni. Dacă dețineai Tesla era altfel. Dacă dețineai Tesla aveai minus 50 ceva la asta acum. Na, adică pur și simplu e vorba de risc. Trebuie să te gândești dinainte, când aveai aia 30.000, cum și pe viitor, un experiment. Mă, am 30.000 acum, ce s-ar întâmpla? Și n-am mai făcut aceste exerciții de imaginație de 11.000 de ori pe aceste live-uri. Ce s-ar întâmpla dacă ar pica 50% de acum? M-ar simți bine? Nu. Păi vând atunci ca să mă simt bine, într-un fel, în momentul în care, sau ok, în momentul când piața pică, nu? Să fiu ok. Întrebare pe care mi-am pus-o și în decembrie. Bă, dacă vine Trump și face rele în trimestru 1 și nu merge după cum așteptam eu, sunt bine? Răspunsul meu a fost nu. Am vândut, ok? Ca să fie bine. Am vândut din Bitcoin, am vândut din altcoin, am vândut ceva. Mult? Nu. Am vândut suficient ca să pot să fiu ok pe perioada asta. Adică pe perioada asta de incertitudine și să am ceva lichiditate. Astea sunt întrebările pe care trebuie să ți le pui în momentul în care să zicem, mamă, văd banii ăștia aici. Și e și gluma aia. Ai avut 30.000, ai făcut screenshot la portofoliu și acum ai 7. E ok, întrebarea e ce deții, întrebarea e dacă mai adaugi sau nu la portofoliul respectiv, dacă ți-ai pierdut speranța sau nu, te poți întoarce la 30.000, dar ce faci mai departe? Ok, să zicem că te întorci la 30.000, ce faci mai departe? Care e golul? Care e planul? Ce ții pe termen lung? Adică, na, scoți-ți o mașină, o casă, ce faci cu ei? Adică, ce faci cu banii aia? Care e golul pentru tine, nu? Bun. Câte X-uri pot face alturile 5-10? Pot face și mai mult, mai ales că multe au picat o groază. Acum poate să dureze până ajungi în perioada respectivă în care poți să facă 5-10X. De exemplu, și Sui de acum poate să facă, și Solana poate să facă 10X, și ETH poate să facă 10X de acum. Adică multe, dar poate să dureze 2-3 ani de zile ca să-ți facă, mai ales asta cu capitalizări un pic mai mari. Cele mai mici sunt pognitori, poate să ducă 10X în 3 luni, pe urmă să spice 90% și încă 90% în următoarele 3. Adică e volatilitate mare. De asta trebuie să știi riscurile în momentul în care intri în astea, ok? Nu zic să nu, că mulți zic, bă, nu intra, doar Bitcoin. Nu neapărat, asta mi se pare o prostie, bă, doar Bitcoin. De unde știi tu, mă, că eu nu sunt un degen? De unde știi tu că eu nu sunt un degen? Și eu, în momentul când am bani, vreau să-i bag și nu mă interesează de ei. De unde știi? Adică, de unde știi că doar Bitcoin, domnule, doar Bitcoin că dorm bine noaptea. Bă, poate eu nu vreau să dorm bine noaptea. Te-ai întrebat la asta? Poate nu vreau să dorm bine noaptea. Eu vreau și mi-asum să am volatilitate în portofoliu. Bag doar în altcoin-uri, bag doar în meme-uri. E ok, de asta n-am avut nicio problemă cu cei care investau în meme coin-uri, ok? Și le-a mers bine o perioadă. Dacă oamenii au înțeles riscurile pe care le iau în momentul în care cumpără acele altcoin-uri sau în care cumpără acele meme, că nu e niciun fel de problemă, sau penny stock sau acțiuni sau, bă, la urma urmei e vorba de riscul pe care poți să ți-l asumi. Nu poți să-i zici cuiva, bagă doar în Bitcoin sau nu băga în Bitcoin, că Bitcoin în ultimii 10 ani cel mai performant asset. Nu poți să-i zici că e și la sfat financiar. Nu băga în Bitcoin, nu băga în ETH, bagă nu știu ce, bagă nu știu ce. Bă, dar fiecare să-și cunoască riscul în prima fază, ok? Și apoi să decide dacă bagă în aia sau nu. Acum, mulți intră, zic, riscul meu, eu pot să bag în altcoin-urile astea, doar ce fac bani. Pe urmă pică 90% și zic, aoleo, au picat 90%, ce mă fac? Ok, riscul tău nu este ăsta. Învață, revino, fă-ți alt tip de portofoliu, alt tip de mindset, mută ce a mai rămas din altcoin-urile alea în care nu mai crezi în momentul de față și fă-ți un plan mai pe termen lung și o să-ți revii. Durează, dar o să-ți revii. N de cazuri. Am lucrat cu N cazuri în care portofoliile erau foarte, foarte scăzute și l-au redresat, ok? Mai e problema în momentul când piața urcă, că nici atunci nu se redresezi portofoliul. Zici, mamă, am ținut atâta, urcă, acum nu mai redresezi, lasă, atunci uiți din nou de risc. În momentul când urcă, uiți de risc. Zic, stai, că data asta nu se mai întâmplă să mai scadă. Ba da, s-a întâmplat, uite, de exemplu, cazul FCI. În cazul Fetch, unde e? FCI, ia, na. Ăsta, din 2019, da, cred că găsim un grafic, dacă ne uităm aici, pe momentan e la 0.46, Fetch, ia stai așa. Unde e, mă? Fetch USD. Fetch. Bine. Hai să ne uităm la asta, că e suficient. Bun. Deci te uiți aici la asta cum oscilează și ce volatilitate are, totuși în trend ascendent, dar te uiți aici, nu? Și zici, bă, hai să facem un pic de analiză. Aici a luat minus 98%. Se poate, deci se poate să pice, se poate, da, se poate. Bun. Aici a mai luat încă o dată minus 79%.
Aici a mai luat încă o dată minus 78%. Aici, din zona asta, a mai luat minus 95%. Și atunci a făcut all-time high. Aici, puteai să ții astea? Nu puteai, zic eu. Aici erai foarte dezamăgit, odată ce ai cumpărat aici în 037 se ducea în 007, ziceai, papa, la revedere. Aici nu erai foarte dezamăgit, aici erai foarte dezamăgit din nou, aici erai extrem de dezamăgit, aici erai extrem de dezamăgit. În perioada asta, acum este extrem de dezamăgit, deoarece ăsta de aici, din nou, ce să vezi, a luat minus 86%. Nu era scris nicăieri că ăsta poate să ia 86%. Ba da, a mai luat și o să mai ia. Acum e și remontada. Adică dacă te uiți aici din zona asta, a făcut plus 2225 din iulie 2020 până aici. Cât e asta așa să vedem. Din martie 2020 până în august 2020. Deci câteva luni de zile. Uite ce a făcut. A ajuns în 007, s-a dus până în 17 cenți aici. A pus 2000 și ceva la sută în câteva luni. Era bine aici, nu? Petrecere, ce șmecher am fost, că am cumpărat aici, s-a dus, s-a făcut adres. Bun. De aici, din zona asta, am mai făcut încă o dată 1900, încă 2000% de aici, ok? Din regiunea asta. De aici, din bottom ăsta, din nou a urcat aici 974%. De aici a urcat încă o dată 1600. E bine, nu? E bine? Păi da, a mai făcut și asta între timp. Adică între timp am mai avut și corecțiile astea mari. La macro în continuare, Fece arată binișor, dar nu face nimic diferit. Oamenii zic, mamă, ce diferit e. Nu e absolut deloc. Adică a mai făcut și o să mai facă. La infinit. De ce? Păi așa, cumva, de asta 80% pierzi și 20% înțeleg jocul. Doar că ăsta e un joc de volatilitate și de reacumulare și de distribuție, ca de fiecare dată. Acum, unde ar fi un nivel? Păi ar fi nivelul ăsta de aici. 30 de cenți ar fi pentru Fece până în 18. Din nou, un nivel foarte interesant. Care îți dă seama, când prețul pică, greu să-l mai cumperi pe ăla, doar ce zici, mamă, se duce la 0. Arată bearish în continuare, dacă ne uităm aici la Fece, odată ce a picat sub 78, targetul undeva pe aici. Unde mai vreau să cumpăr? Mai vreau să cumpăr Fece? Da, am prețul mediu 50 de cenți, aș mai vrea aici să adaug. Aș mai vrea să adaug aici, imediat. În zona asta aș vrea să adaug, ok? În zona asta de aici aș mai vrea să adaug ceva Fece. Și atunci o să-mi crească și mai mult în portofoliu. Momentan n-am prea mult, nu știu, 2%, ceva de genul ăsta din portofoliu. Dar aici ar fi o idee pentru Fece. Dar asta au mai făcut asta. Inclusiv ETH a mai făcut asta. Adică nu e nimic. Uite, le-am măsurat, sunt deja măsurate aici pe ETH. După cum vezi aici a luat minus 60%. Aici a fost bine că a urcat, desigur, nu? Aici, din zona asta, din aprilie 2022, acum câți ani de zile, deci tot aprilie vine, 2022, 3 ani. A luat de aici, din zona asta, a luat minus 75% până în bottom. Adică nu e să zici că n-am mai făcut-o. De aici, în 2024, chiar martie, a luat minus 48% și acum, hai să vedem cât e. Acum e minus 55. Istoric, minus 60 face de obicei. Dacă te referi la zona asta, minus 60, aici a fost minus 75, aici a fost caz de bear market agresiv. Aici nu poți neapărat să compari 1 la 1 cu regiunea asta. Am mai făcut și în trecut, dacă ne uităm aici, în cazurile precedente din trecut, nu e nimic. Vezi, dacă iei istoria și o analizezi, cumva zici, bă, stai așa, da, pică cerul pe noi, a mai picat cerul pe noi și în trecut, nu e să zici că e ceva nou aici pentru ETH, că a mai picat cerul și toți ziceau că se duce la 0, nu se mai întoarce niciodată. Bun, și mereu a venit cu ceva și acum va veni iar cu ceva, aveți răbdare. Bun, dacă ne uităm aici, în 2017 a picat minus 66%, na. Aici a picat minus 66%, a făcut all-time high după. Aici mai spera la all-time high, nu mai spera la all-time high, îți dai seama. Aici a mai avut încă o corecție, aici a făcut minus 49%, înainte să facă din nou all-time high. Aici a avut o corecție mai mică, aici era în uptrend totuși, 30%. Bun, hai să vedem aici, în primul dump a făcut minus 74%, pe urmă a mai continuat cei drept. De aici a mai luat un minus 89%, top to bottom cât a luat aici în 2017, hai să ne uităm, a luat top to bottom minus 93% aici. Minus 93%, bun. După ce a luat minus 93%, iarăși a făcut un raliu aici, a luat încă o dată minus 67%, aici a luat minus 68%. Seamănă cât de cât zona asta de aici, cu toate că acum n-ai avut 68, ai avut doar 48 în primă fază. De aici ai avut un rebound ăsta, 2018-2019. Seamănă un pic perioada asta. Bun, și de aici din nou, te-ai redresat după minus 60, minus 68, bam. Acum, dacă cumperi topurile aici, da, poți să zici, mamă, ce nasol e, știi? Cumperi topul ăsta de aici din 290, se duce în 111, se duce în 82. Aici toată lumea râde de tine. Și apoi se întâmplă asta, nu mai râde nimeni. Te văd pe la televizor, pe urmă. Bun,
Mai departe, dacă ne uităm aici la zona asta, ai undeva minus 33, dar aici erai în zona de bull. Aici nu poți să faci caz că ești în bull, orice ai zice. Deci de asta seamănă mult cu perioada asta de aici. De ce? Păi asta n-a făcut all-time high, dacă vezi. Aici era all-time high, aici s-a oprit. Aici a fost mult mai aproape de all-time high. Dacă vedem, all-time high era undeva la 4800, s-a dus în 4000. Era destul de aproape. Dar n-a făcut all-time high. Aici încă stă în lateral. Încă îți oscilează în lateral. Dar până și ETH a mai făcut același lucru. Nu e să zici că, mamă, n-a mai făcut niciodată. Și pe fiecare corecție de genul ăsta, oamenii își puneau întrebări. Nokia. Bine, frate, Nokia. Las că cumpăr eu. Eram bucuroși că vine treaba la conducere, că va fi crypto-friendly, mai vreți? Mai na. Păi e crypto-friendly. E crypto-friendly. Nu știu dacă ți-ai dat seama, dar s-au întâmplat mai multe lucruri pozitive decât s-au întâmplat în ultimii 4 ani pe cripto în 3 luni. E crypto-friendly. Adică mai mult decât atât nu cred că poate să fie crypto-friendly. Dar dacă e crypto-friendly și piețele pică, poate să fie crypto-friendly să facă din ETH să nu știu, să cumpere toată rezerva mondială, să zică că cumpără. Degeaba. Degeaba. Când n-ai lichiditatea necesară, când deranjezi piețele tradiționale, n-ai ce să faci, adică pur și simplu e un joc de lichiditate. În final, nu există momentan, nu e riscul acolo, nu sunt chestiile acolo pentru a putea vedea performanța respectivă, chiar dacă lucrurile pe dedesubt sunt bune, prețul pică. Păi e fix ce ai vrea să vezi. Vrei să vezi că pe dedesubt lucrurile se așează, ok? Vrei să vezi că cărămidă cu cărămidă se pune și că prețul scade. Adică intri într-o zonă de value. Nu că asta vrei să vezi. Bă, ai avut un raliu, să zicem, ăsta pe care l-ai avut mic. Se întâmpla ceva cu ETH extra, nu prea, mânca Solana din ea, au venit memecoinurile. Memecoinurile acum, Solana și ea moartă. Deci cumva partea de utility, să zicem, crește pe sub masă, deoarece ai și Pectra Upgrade, ai și toate cele, cumva ai și tokenizarea care vine din spate toate cele, ai cadrul legal care vine din spate toate cele, ai nevoie doar de un buton ca lucrurile cumva să o ia într-o poză favorabilă, totuși prețul pică. Nu asta ai vrea să vezi. Adică asta ai vrea să vezi. Vrei să vezi acel dezechilibru dintre zona de utility și zona de preț, în care prețul pică, utility urcă. Asta vrei să vezi. Acolo vrei să fii atent la nivel de acumulări, în care nimeni nu mai vrea. Nimeni nu mai vrea. Auzi numai știri. Ethereum nu mai are tranzacții, Solana nu mai are tranzacții, BlackRock vinde Ethereum, ăia vând Ethereum, ăia vând nu știu ce. Ok, dă-le la o parte. Dacă vrei să rămâi să investești ca lumea, dă-le la o parte, fă-ți analiza ta proprie și vezi dacă mai merită sau nu. Ia istoricul la rând, vezi dacă mai merită sau nu să investești în chestia respectivă. Dacă răspunsul este da, dai drumul. Dai drumul la investiție. Cât ai? 1 leu, 5, 9, 7, 15, 20, dă-i. Bun. Deci anumite monede precum Dote Gold, Film nu mai au atins nivelele alea din 2021. Păi n-am mai atins ETH. Cred că ți-am răspuns la întrebare. N-am mai atins ETH nivelul din 2021. Cum ar putea să-l atingă e-Gold? Când ETH este indexul pentru altcoinuri. Dacă mama nu merge, copilul ce mănâncă? Adică dacă mama nu merge, ce să mănânce copilul? Că n-are de unde. N-are data necesară de unde să mănânce copilul, știi? Adică n-au lichidat. Dacă ETH n-a avut lichidat să ducă la all-time high. A avut Bitcoin printr-o conjunctură favorabilă de a ajunge în zona aia de 100.000. Dar ETH n-a avut-o. N-a avut un sailor, n-a avut traiectoria, n-a avut ceva. Adică n-a avut traiectoria necesară. Cum ar fi putut să aibă e-Gold? Cum ar fi putut să aibă Polkadot? Cum ar fi putut să aibă celelalte? N-ar fi putut. Bun. Da, crypto-friendly, Trump a fost sell the news for crypto. Da, a fost sell the news, da, așa este, dacă te uiți în final. Totuși, noiembrie-decembrie au fost luni pozitive după ce a câștigat Trump. Dar de când a venit și a făcut nasoale. Că dacă poate nu făcea nasoale la nivel de... Bine, pentru SUA poate e bine, rămâne de văzut dacă e bine sau nu. Dacă nu făcea chestia asta cu războiul tarifelor și să deranjeze, să bage bățul în garpă undeva, poate eram într-o altă perspectivă. Dar până acum net negativ, ceea ce este drept. Net negativ, ok? Așteptarea mea personală era alta. Nu s-a întâmplat. Am mers la blind și am zis, mamă, cu ochii închiși, cred că
că Trump va face, va drege. Nu, am zis, bă, e posibil. Este o posibilitate și negativă. Trump să o ia pe cărare, să o ia pe altă cărare, să facă alte chestii, să deranjeze piețele și în primul an cumva să dea piețele în jos, ca pe urmă să aibă creștere în următorii ani. Era și asta o posibilitate. Mai mică, ce e drept. Dacă era un pic mai așezat, acum nu știm de dedesubturile, nu știm exact ce se întâmplă în economia americană, nu știm exact ce a văzut Trump când a venit la Casa Albă, nu știm ce a zis, mamă, dacă nu facem ceva cu faptul că ne-am împrumutat atât de mult și avem datoria asta, cumva, da, facem blow off top-ul și apoi se duc lucrurile astea. Nu știi ce a văzut neapărat în momentul ăla, poți să zici, bă, poate e nebun, poate nu e. Istoria ne va spune peste un an de acum încolo dacă e nebun sau nu, în ce face în momentul de față. Momentan, net negativ. Ai avut doar 2 luni pozitive, noiembrie și decembrie, și acum ai 3, adică ianuarie, februarie, martie. Deci cumva alea au fost șterse. Adică alea 2 luni pozitive au fost șterse în momentul de față de Trump. Bun. În 2035 intră și Quantum Stocks. Mai e până acolo, mai e până la Quantum. Ăla ar mai fi singurul lucru care ar mai putea veni și pe cripto relevant. Quantum și cu AI-ul care ar putea avea o altă față. Dar în rest nu prea mai e ce. Sau că au inventat toate. Ele sunt acolo. Acum trebuie să le pui pe toate la un loc și să faci produse pentru partea de cripto și partea de blockchain care să vină pentru utilizatori și adopție în masă a acelor lucruri. Și atunci da, ai putea avea din nou o expansiune mare pentru cripto. XRP ce va face? Păi XRP deja oricum și-a cam dus, să zicem, raliul foarte bine, adică foarte bine, foarte, foarte bine pentru XRP spre all-time high. Momentan, atâta timp cât ține 1.8, încă poate să fie ok, 1.8 e bine, dar XRP a avut mult de acumulat, s-a acumulat mult XRP, ani de zile la rând, sub all-time high. Bun, hai să vedem aici ce a zis din perspectiva asta, da sau nu. Bun, hai să vedem, 82 la 81%, mai crezi că ETH va performa peste all-time high în următorii 2 ani? 80% da. Dacă răspunsul tău este da, atunci vrei să cumperi. Dacă răspunsul tău este nu, atunci nu mai vrei să cumperi, ok? Atunci nu mai vrei să cumperi, atunci cumva vrei să te axezi pe altceva. Adică vrei să iei altceva sau vrei să ții cash sau vrei să te muți pe acțiuni sau... Deci dacă nu mai crezi în ceva, n-are rost, deoarece acum nu mai poți să cumperi. În momentul când piața pică, nu te lasă cumva inima să cumperi, deoarece crezi că se va duce mult, mult mai jos, adică în regiunile astea de aici și nu va mai performa niciodată. Vezi un Black Swan pe vară, tot circulă narrativa cu cyber attack similar cu COVID crash. Da, cred că va veni un cyber attack, dar nu cred că acum. Când toată lumea vorbește de cyber attack, nu cred că vor mai... Păi am vorbit de pandemie, a vorbit în 2013-2010 Bill Gates. Câți ani au trecut? Mulți, peste 10 ani. Deci la fel și aici probabil, după 2030 probabil vom avea un cyber attack, dar va fi. Acum să te pregătești pentru un cyber attack și asta ar trebui să fie o discuție reală, deoarece un atac cibernetic la nivel de, nu știu, Statele Unite sau european, la Uniunea Europeană, ar fi unul foarte nasol, adică foarte, foarte nasol, în care probabil o să fii prins în casă o perioadă foarte, foarte lungă. Poate războiul la cibernetic se va desfășura și cu un război armat după imediat. Poate ai vrea să ai văzut că acum circulă pe internet, inclusiv ProTV a dat cum să te poziționezi în caz de cataclism, nu știu de care. Asta, desigur, directivă venită de la Uniunea Europeană, care au zis că în caz de ceva, de război, de cumva te pregătește de asta, cum te-a pregătit Bill Gates prin acel speech în 2013-10, când naiba l-a avut despre pandemie, că dacă va veni o pandemie, nu știu de care, se va întâmpla XYZ. Erau deja, adică erau și seriale din 2015-14 pe care fix asta ziceau ce se va întâmpla în prima zi de pandemie, a doua zi de pandemie, a treia zi de pandemie, care vor fi riscurile, cum vor reacționa oamenii și toate cele. Și aici la fel. Cum vor reacționa oamenii, similar cu cum au reacționat în COVID, chiar mai rău de atât, ok? Și în perioadele alea, ar fi bine să ai în casă conserve, că alea nu expiră, nu? Ar fi bine să ai ceva, nu știu, aur, ceva cash, nu? În undeva push, în caz de ceva, să ai acolo, ar fi bune. Dar acum, nu înseamnă că trebuie să te pregătești pentru că vine nu știu ce nenorocire, nu neapărat, dar măcar să ai o idee, că ea probabil se va întâmpla, dar nu imediat. Eu zice că sub 2030 nu vedem un atac cibernetic, unul de la mare, adică unul foarte, foarte mare. Dar da, va veni, deoarece e cam inevitabil în momentul de față, cum merge inteligența artificială, cum merg toate astea, probabil vei vedea, cum merge Quantum-ul, se vor sparge multe servere, se vor sparge multe și nu Bitcoin e prima problemă în momentul când se inventează Quantum și intră pe mâinile cui nu trebuie și poți să spargi toate sistemele informatice.
Hackerii nu se voi, hai să spargem Bitcoin. Păi hai să ne norocim țările întâi, să furăm toți banii și pe urmă poate ne uităm și la Bitcoin dacă putem să spargem sau nu. Bitcoin e ultima problemă în momentul când se întâmplă să ai quantum sub mână, nu? Ne norocesc toate celelalte țări, shortezi toate stocurile posibile și papa, la revedere. Și papa. Bun, odată ce intră în horă trebuie să joci. Majoritatea care au intrat anul acesta în piață, așa ca și mine, trebuie răbdare și clar fiecare trebuie să asume riscul. Mihai, dacă ai intrat acum ești fresh. Deci că ai intrat acum ești fresh, știi? Cum e, ai jucat, noi jucăm aici de mult. Eu joc din 2016, unii cei mai mult joacă din 2021-2022. Și avem, să zicem, meciuri în picioare, dar cumva știi cum e. Hagi la 25 față de Hagi la 35, adică mai complicat, te miști un pic mai greu, ești un pic mai, ai mai multă experiență, tu ești mai fresh, știi, zici, mamă, e interesant, investiții, bla bla bla, facem, dregem, ai și răbdare, știi, noi am avut răbdare atâta timp și o să avem și în continuare, dar cumva se adună, știi, ai și experiența, dar ai și cumva trecerea timpului care trece în spate și te apasă un pic la un moment dat. Tu ești fresh, ești în schimbare, adică cumva acum tu vii fresh pe partea asta bună, adică vezi ETH la 1850, mamă, vezi oportunitate. Ce se întâmplă cu cei noi, zic, mamă, iau ETH la 1805, că mulți zic asta, mai bine intrăm în piață acum, mai bine auzim acum de ETH. Nu, deoarece mulți n-ajung să uite la live-urile astea, n-ajung în alte părți, ajung, să zicem, în zone în care cineva îți zice, cumpără aia și tu cumperi ETH la 1805, să duci la 1000 și zici, mamă, gata, nu mai mi-arde, îl vând că oricum nu mai face absolut nimic, pentru că n-ai experiența necesară. Ești fresh, ești nou, dar cumva îți lipsește un pic experiența respectivă. De asta aici pe un live să cumva să iei experiența aia din ce au experimentat și cei din trecut. Poți să vezi aici, să eviți greșelile, fie ale mele, fie ale celor de pe chat, fie ce mai vezi dacă intri în Discord sau în alte zone, încearcă să le eviți, să nu cumva să le plătești tu, știi, din buzunarul tău greșelile respective. Foarte bine. Dar sunt puțini care intră în 2025, adică foarte puțini oameni care sunt interesați de investiții în 2025. Dacă vine un crash mai mare, probabil vor fi interesați, mai ales dacă din nou se printează bani, mai ales dacă iarăși aud la televizor de nu știu ce crash s-a întâmplat și nu știu ce și nu știu ce. Don't sell your Bitcoin. Corect. Corect. Asta merge și o să meargă probabil o perioadă destul de lungă. Eu am intrat în ianuarie 2024, sunt 47% pe minus, dar aștept, sunt în creștere. Depinde ce acumulezi, Marius. Dacă ai intrat în 2024, din nou, nu mulți au intrat nici măcar în 2024. Mulți au intrat în 2022, 2021, mai ales 2021, în momentul ăla de hype masiv, deoarece atunci intră mulți, nu în momentele astea în care piața merge în lateral, deoarece aici cumva e durere. În durere nu intră multă lume, știi cumva, îl vezi pe ăla că suferă, nu vrei și tu să intri în suferință, nu? Zici, bă, de ce aș vrea să intru și eu când văd pe ăla că suferă, că i-a picat portofoliu și a luat și acum stă și plânge și nu știu ce. N-ai vrea. Dar când îl vezi pe unul care îți zice, mamă, câți bani am făcut acum, păi vrei și tu la bucurie. La bucurie toată lumea știe, adică gata, hai să bag și eu, să fac și eu, să drec și eu, nu știu. La suferință îți dai seama, când îți vine un prieten de tot și îți zice, mamă, sunt minus 40%, a picat ETH, vai, ce nasol e, vai, cum e. Tu ce zici? Da, hai să mă bag și eu în durere. În niciun caz. De asta zic, cei care aud acum, e o perioadă wow. E o perioadă wow că auzi din perioadele astea negative, ca în cazul 2022 sau în cazul 2025 acum, sau chiar și în perioadele din 2024 în care lucrurile mergeau în lateral. Mulți aud în perioadele de hype, deoarece atunci se duce vorba, mamă, crește aia. La fel și la acțiuni, e același lucru, și la bursă, și la acțiuni, și la toate. În perioadele negative nu le mai vrea nimeni. Eu am intrat în 2021 și sincer m-a tăbăcit piața asta. Da, e grea. E grea deoarece volatilitatea aici e mult mai mare decât în bursa americană. Și în bursa americană acum volatilitatea este în creștere. Tot din sfera faptului că suntem într-o epocă digitală și lucrurile se mișcă mai rapid, ciclurile sunt mai rapide câteodată. Okay? În epoca asta digitală față de trecut, în care până auzeai, păi în trecut în 2000, 2004, bla bla bla, până auzeai tu a crescut Nvidia. Păi până citeai tu un ziar că a crescut Nvidia sau nu știu ce acțiune, aia deja oricum era mult mai sus sau făcea altceva sau până auzeai tu și se ducea greu vorba. Știi că a crescut, a crescut. Acum deschizi internetul, ești bombardat. Aia. Cumva lucrurile sunt mai rapide, mult mai rapide. Tokenizarea acțiunilor va fi din nou un punct în care lucrurile se vor desfășura și mai rapid.
boom-uri, busturi, rapid, cicluri care se vor desfășura într-un an, un bear market iarăși într-un alt an, iar bull market alt an, adică din ce în ce mai mare volatilitate, mergem din ce în ce mai mare volatilitate, iar Trump pune cumva benzină pe foc în momentul de față. Bine că nu stocanizate acțiunile, că era măcel acum. Acum vezi, e duminică, sunt închise, se deschid abia luni, adică mâine. Dacă erau acum, probabil din nou aveai corecții și pe durata weekendului, dar și acolo o să ajungem în zona asta. Dar la nivel de cripto încă sunt oportunități, mai puține ca în trecut, de la ciclu la ciclu mai puține, deoarece vei cumva cumula în câteva proiecte. Ai avut atâta timp, Bitcoin a lansat în 2009, a venit white paper în 2008, adică ai cumva mult timp de atunci, altcoin-urile și ele au venit cu câteva cicluri de piață, le ai pe toate acolo acum. Acum trebuie cumva să dovedească și câștigătorii vor lua mare parte din market share. Câștigătorii vor fi pe partea de monede stabile, nu? Pe care vedem în momentul de față că toată lumea vrea să intre acum. Eu vă ziceam, încă din 2022, țineți minte, 2021-2022, cei care sunteți vechi aici, vă ziceam că nu au nevoie de CBDC, Statele Unite. Îl au deja, este USDC-ul. USDC-ul cel mai probabil va fi, sau cumva o iterație a USDC-ului. Vedem că are în final cele mai multe volume. Da, ăla va fi cel mai probabil. Uniunea Europeană își face unul separat, își face un CBDC separat. Nu cred că îl va folosi multă lume, rămâne de văzut. Poate cei care deja au conturile bancare, dacă îți va fi băgat pe gât și o să vrei să-l folosești. Dar în rest nu cred că lumea să face, mamă, vreau și eu euro, nu știu care, ce vreau să facă la gardă acum în octombrie. Pe partea aia, deoarece atunci ajungi într-un control și mai mare. Deci o să ai câștigători pe monedele stabile, o să ai câștigători pe store of value, unde ai Bitcoin și Ethereum. Știu că sună cumva, acum ați zis, mamă, și Bitcoin și Ethereum. Cum pe store of value și Ethereum? Aveți puțină răbdare un an, doi. E posibil ca Ethereum cumva să concureze cu Bitcoin la nivel de store of value. Cu toate că multă lume nu crede asta, zice, mamă, Bitcoin doar el store of value. Depinde cum se desfășoare și ETH. Clar că Bitcoin are mai mare capabilitate să fie store of value, deoarece are istorie mai mare. Cum pui aurul lângă Bitcoin, nu zici, mamă, aurul are 1000 de ani, e populată de 1000 de ani, Bitcoin are doar 10-15 ani, adică e foarte, foarte mic în sfera asta. La ETH e vorba de network effect, dacă poate să tokenizeze lucrurile, dacă poate să fie acel settlement layer pentru partea de tokenizare, ar avea foarte multe tranzacții și atunci ar fi deflaționist și ai putea să-l duci în zona în care să concureze cu Bitcoin și la nivel de a nu avea inflație, deoarece în ultimii 2 ani stă mai bine ca Bitcoin ETH. Asta nu înseamnă că nu poate ETH acum să spună inflație mare, având în vedere că nu mai e atât de multe. Depinde foarte mult dacă ETH va câștiga jocul sau nu în final și cât market share va avea. Ok? Asta e important. La nivel de smart contracts, clar, e ETH, este SUI, este Solana și celelalte, vedem care. Ai și BNB-ul, care stă foarte bine, deoarece aici intri în partea de token de exchange și asta e foarte important și probabil va fi în continuare. Vedem ce face și Coinbase, dacă își vor face și ei ceva sau dacă poate Binance va duce și ea public la un moment dat. Vedem dacă cumva vei avea parte de tokenizare pe acțiuni, poate BNB-ul va face ceva de genul ăsta. Rămâne de văzut cum se va desfășura. Deci ai și asta, ai partea de DeFi-ul care e important, DeFi-ul cu Aave, cu toate alea, care e foarte important și acolo va fi foarte mult value în viitor. Deja le ai acolo. Gaming-ul probabil va rămâne relevant, deoarece acolo poți să tokenizezi multe. Gaming-ul combinat cu metaversul, astea două vor rămâne, deoarece în final vei avea ceva relevanță în zona respectivă. Acolo AI-ul clar și el va avea, dar AI-ul probabil va fi o îmbinare cu DeFi, cu toate astea, adică AI-ul probabil le va îmbina pe toate astea. Nu cred neapărat că agenții vor avea atât de mult de mișcat. Agenții momentan sunt la un nivel destul de basic în ceea ce privește agenții de pe criptomonede și ai avut un val foarte, foarte ridicat. Dar toate lucrurile sunt acolo, adică toată infrastructura este acolo. Întrebarea e cum faci să o duci la mainstream? Cum faci să duci tehnologia asta împreună cu tokenizarea la mainstream? Aia, cine o rezolvă pe aia și dacă rezolvă ETH pe aia, e game over. Pentru ETH ar putea să fie și la nivel de store of value, deoarece dacă ai prea multe tranzacții pe layer 1, atunci ai putea avea acea deflație și atunci ai putea concura inclusiv cu Bitcoin la nivel de store of value în viitor. Da, vedem cum se va desfășura.
Bun, Daniel, e dezastru în piață, dar trebuie să zic că îmi lipseau live-urile de genul ăsta în care vorbim despre macroeconomie, strategii, soluții și mai puțin partea politică. Corect, și mie îmi lipseau. Uite aici că ar trebui să fie o cădere un pic mai mare pe cripto ca să putem da la o parte treaba asta. Am zis oricum că nu mai vorbim atât de mult de politică, e posibil să fac videouri separate pentru cei care chiar sunt interesați. Da, o să mai discutăm pe aici pe acolo, dar mai puțin despre politică, o să discutăm mai mult despre macro, deoarece perioada asta e una de atenție. Deci săptămâna viitoare, dacă intrăm aici pe danielniță.ro, acum au trecut o oră și 21 de minute. Voi vă imaginați? Eu nu pot să mă imaginez. Einstein a avut dreptate, timpul e relativ. Mai ales când te simți bine. Și sperăm că live-ul a mers bine până acum. Uite mă, a dat Dinamo gol. A dat Dinamo București gol. Vă uitați și la fotbal. FCSB-ul e în peoneze. FCSB-ul e în peoneze. Bun, mă uitam aici să văd ce s-a mai întâmplat, ce a mai mișcat. Bun. Când o să cumpărăm Tesla cu Dogecoin, nu știu dacă e relevant. Adică cu ce te-ar ajuta să cumperi cu Dogecoin sau cu Bitcoin? Și cu Bitcoin e mai mult store of value. Poate te-ar ajuta, nu știu, să cumperi cu SUI sau cu Dogecoin poate te-ar ajuta, dar în final nu știu dacă e o mare diferență. Ai văzut că au de gând să facă bani cu dată de expirare? Eu am mai vorbit despre asta, nu știu dacă ești nou aici. Pentru noi asta, uite, poate să-ți confirme cei de pe chat. Când vorbeam eu de aceste monede stabile și că USDC-ul va deveni de fapt acel CBDC și când vorbeam că banii vor fi programați, nu? Banii guvernamentali, că acum nu sunt neapărat programați, dar vor fi și mai programați încât și mai mult control, vorbeam 2022, vorbeam 2021, vorbeam poate chiar mai devreme de atât de această posibilitate și asta se va întâmpla, deoarece eu v-am mai zis, chinezii, cumva, au făcut o societate care se mișcă interesant pentru restul lumii în momentul de față. Și au putut să facă multe lucruri rapide, au putut să facă rapiditate și la tehnologie, și la inovație, și la tot ce vrei tu, la mașini electrice, la orice. Și ăștia au zis, vrem și noi cum am putut ăștia. Societatea lor e atât de așezată. Nu vezi că ai migrație, nu vine lumea acolo să-ți deranjeze societatea. La noi aici, vin ăia, să schimbă ăla. Și imperiul pică, știi? Cum facem și noi? Păi ei ce au făcut? Păi au controlat banii, au controlat cetățenii, au controlat tot. Cumva mulți lideri, eu am mai zis-o pe asta și mulți au zis, nu, e adevărat, Daniele, cum să se uite, de exemplu, Trudeau la China cu respect? Da, să uită. Trudeau s-a uitat și Van der Leyen, s-a uitat și Macron, s-a uitat și mai mult, s-a uitat la China și a zis, uite chinezii cum au putut să-și controleze populația și noi nu putem. Dar în Europa nu poți să o bagi pe gât, trebuie să o bagi cumva ascuns, adică trebuie să faci niște chestii ca să poți să o bagi, nu pe gât. Da, asta, mai e un atac cibernetic, mai e o pandemie, nu zic că n-au fost pe bune, COVID-ul a fost pe bune, s-a văzut că a fost pe bune, virusul a fost pe bune, dar la nivel de control imediat, când se întâmplă ceva, primul gând al statului e cum să controleze populația, cum să controleze mai bine. Și până acest CBDC o va controla excelent. Deoarece va vedea toate tranzacțiile pe care le faci, va putea să facă banii că să expire, nu? Să zică, ok, ai banii ăștia și ei expiră în 30 de zile. Inițial, cum o să fie ca să meargă? Vă zic eu cum o să fie inițial. Inițial o să vă zic că Uniunea Europeană dă un fond de $1.000 cetățenilor, ca și test. $1.000 gratis. Ei și tu, uite, fă-ți cont pe ăsta, nu știu cu ce tranzacționează ei acolo, moneda lor aia, CBDC-ul european, euro C, euro B, euro N, habar n-am. Fă-ți cont aici, uite și îți dăm $1.000 de plecare, dar ei expiră în 3 săptămâni, trebuie să cheltui și atunci îți pompează și economia îți pompează și tot, dar poți să facă și invers, nu mai poți să cheltui. În momentele în care au nevoie de lichiditate, zic, nu mai poți să cheltui, ai 1.000, poți să cheltui de 30% din ei și aia poți să fie chiar banii tăi, știi? Adică cam acolo se va ajunge. Sau te duci la un protest. Sau zici ceva pe un live. Sau nu te place nu știu cine. Buf, un buton, papa, la revedere. Ce să stea acum cum au stat pe Georgescu să-l caute și în gură de șarpe, să-l ia, să-l aresteze pe ăla, să nu știu. Apăsau băieții butonul și îl ștergeau cu buretele, adică nu papa, la revedere. Georgescu sau ăla, adică cine deranja, pac. Asta duce și la mai mult control. Nu e bine, ok? Acum, desigur, inițiativa e bună.
dar știm că puterea corupe. Nu știm asta, nu suntem aici pe planeta asta de azi de mâine. Puterea corupe. Inițiativa e bună să ai această monedă pe care o tranzacționezi direct, să nu mai ai, să nu mai fie settlementul 13 zile pe bancă, să fie instant, adică sunt și lucruri bune. Numai că în spatele lor ai pe cineva, ai o persoană care poate să abuzeze de puterea aia la un moment dat, nu? De asta nu o să o facă pe un chain descentralizat, ci o să facă pe un chain de-al lor, privat, nu? Ca să poată să controleze cum vor ei, să o ducă cum vor ei. Nu poți să ai încredere în așa ceva, adică dacă deranjezi, știi cum e. Mulți zic, da, să-l aresteze pe ăla, să facă pe ăla, să-l ia pe ăla, să-l ridice pe ăla. Mulți sunt, hai să-l ia, hai să-l ridice, nu știm dacă e vinovat sau nu. Oricine, pe oricine arestează pe oricine. Bă, nu știm, omul e nevinovat până la proba contrarie. Până când zice instanța, bam. Și dacă zice instanța, bam, pe urmare șez, poate să ducă la CEDO, poate să ducă în alte zone. Nu-l iei și-l scoți, știi că mamă, e bine a făcut. N-ai probe, n-ai aia și toată lumea, da. A zis că acum lui Marius Tucă, nu? Lui Marius Tucă. Eu nu mă uit la Marius Tucă, de exemplu, adică nu mă uit. Bă, dar i-au scos video-ul la omul ăla, a zis și el acolo ce a crezut, știi, ce a crezut el, ce a analizat el, a zis, a venit CNA-ul, pa la revedere, gata, i-a dat video jos în 2 secunde. Cenzura n-a mers niciodată. Cenzura, dacă tu așa vrei să protejezi cetățeanul prin cenzură, n-a mers niciodată. Ia istoria cu părinții tăi care au ieșit în stradă pentru cenzură și pentru alte chestii de genul ăsta. Ia istoria și vorbește cu ei să vezi ce s-a întâmplat în momentele alea. Acum, noi susținem mai mult cenzura, adică suntem mai mulți cu cenzura acum. Da, cenzura, să ne protejeze guvernul, că noi suntem niște maimuțe care nu putem să ne protejăm noi cu creierul nostru să gândim. Trebuie să ne protejeze guvernul. De ce? Păi guvernul, în loc să facă educație, face cenzură, nu? Asta e. De ce le convine așa? Păi le convine pentru că e control. Nu? E control. Bă, mai bine, spre deosebire de educație, ca să educăm populația, că pe urmă văd ăia, mamă, ce ai făcut mă cu taxele? Unde te-ai dus cu avionul privat? De ce te-ai dus cu avionul privat acolo? Ce ai făcut cu aia? Adică își dau seama cetățenii, știi? Adică de anumite chestii. Decât să-și dea ei seama de anumite chestii, mai bine îi ținem proști și cenzurăm și zicem că cenzurăm pentru ei, pentru folosul lor cenzurăm. Nu, îi ajutăm. Noi de fapt, bă, noi vrem să vă ajutăm noi. Noi vrem să vă ajutăm. De unde naiba, mă? Păi dacă o să-ți dea toate fondurile europene în CBDC, adopția o să fie garantată. Da, adopția poate să fie garantată. Asta zic, adopția ar putea. Dar întrebarea e câți cetățeni or să fie la nivel de da, hai să folosim aia spre detrimentul la altceva. Asta e întrebarea, nu știu, rămâne de văzut. Putem să vedem că cetățeanul cumva nu e de mult interesat de descentralizare. Deci ai putea să ai dreptate, ai putea să vezi o societate distopică la un moment dat, de-a dreptul, unde zice că criptomonedele sunt distopice. Stai să vezi și societatea aia cum ar arăta. Exact ca în Black Mirror, apropo, vine un nou serial, un nou sezon din Black Mirror, care aia au avut, nu știu, ceva, au avut niște chestii, au văzut niște chestii din viitor. Vine un alt sezon acum, cred că undeva, nu știu, pe 17, ceva de genul ăsta, nu prea m-am uitat de mult, dar la asta o să mă uit, că sunt interesat de partea de tehnologie. Dar da, o să fie destul de mult control, o să fie din ce în ce mai mult control și vor din ce în ce mai mult control asupra vieții tale, taxe, control, tot. Și dacă zice astea, nu e bine, știi, adică nu e bine, vine o tante și zice, n-ai voie, influențezi. Păi și voi ce ați făcut, mă, până acum? Voi ce ați făcut până acum? Și uite unde e societatea în momentul de față. Ce ați făcut până acum? Asta zic. Dacă zici, Doamne ferește, dar eu nu mă gândesc la asta, nu știu, l-am auzit de la cineva. Dacă zici că Georgescu a arătat de fapt că există o mână invizibilă, vin și îți dau 2 palme oamenii legii. Păi clar că există o mână invizibilă, adică nu mai există în momentul de față regele Enismene, adică pur și simplu l-ai văzut, știi cum e? Erau băieții ăia, ziceam, băi, există statul paralel în Statele Unite, l-am văzut și pe ăla în Statele Unite, de mai multe ori noi vorbeam, există statul paralel în România? Păi s-a văzut că există, adică cumva am văzut acea mână invizibilă, acea teorie de conspirație. Bă, am văzut-o acum. Ea există. Întrebarea e ce vor face cetățenii după ce au văzut de asta. Vor zice, bă, trebuie să existe mâna aia invizibilă, că altfel mergem la pieire, sau, domnule, de ce există mâna asta invizibilă și dacă ea cumva lucrează pentru noi sau lucrează împotriva noastră? Răspunsul nu știu unde este, asta e doar o teorie, cei care se uită, deci e doar o teorie, am auzit-o de pe internet, nu e teoria mea, ok? Bun, e pe un prețul mediu pe
ETG 2700 crezi că mai stă în zona asta 3-4 luni să-l mai scad. Pe ETH vrei să zici, nu? 2700. Da, cred că o să mai stea ceva. Cred că o să mai stea ceva. Chiar dacă urcă peste 2000, probabil se va mai întoarce o dată sub 2000. Adică dacă urcă în 2400-2500. Black Mirror SF, nu tehnologie. Da, e SF, dar uite. Ai văzut episodul ăla cu Credit Score? E posibil să trăiești în el în următorii ani. Deja China trăiește în el, apropo, ăla cu Credit Score. L-ai văzut pe ăla cu Waldo? Cu Trump? Trump Waldo. Trump este Waldo. A fost Waldo în 2017. Sunt multe care ăia, să zicem, au avut o direcție. Mi-a băgat YouTube reclamă exact când ai zis de Georgescu. Da, puteam să zic și de Maiorescu. Nu știu, eu mai nu-s fan Georgescu, dar măcar ăsta a arătat că arăta că există ceva. A arătat că există ceva. Acum că mâna aia invizibilă e bună sau rea, mâna invizibilă a lui Adam Smith e bună sau rea, nu știm, rămâne de văzut dacă este rea sau bună. Asta vedem. Dar e destul de clar că cetățenii n-au votat pentru mâna aia invizibilă, zic. Eu așa zic. Statul ne va proteja tot ei, că și Trump și Groenlanda, protect them. Da, mamă, la cât am râs la aia. Hai să ne uităm aici, schimbăm subiectul și mergem imediat aici la... Ne uităm să vedem ce se întâmplă cu criptomonejile care, uite, pe 1 hour, mamă ce verzi sunt. Sunt verzi, rău de tot pe 1 hour, dar pe 7 zile și nici pe 7 zile atât de rău, în afară de hype care stă aici destul de rău. Un pic rău. Îmi zice ce se mai întâmplă dacă mai face ceva FCSB-ul. FCSB-ul mai face ceva? Sau o ia pe tot 1-0 e. Bun, deci pe cripto aici putem să vedem destul de mult verde pe ultima oră, puțin așa, pe 24 de ore destul de mult roșu, dar revenim imediat și la asta, mergem și pe acțiuni, vedem cum au închis vineri, că au închis cam așa, dezastru. Hai să vă arăt aia cu Trump că vrea Groenlanda. S-a trezit el că vrea Groenlanda și zice că, domnule, o să o luăm. Păi cum o să o iei? Faci la fel ca Putin sau... Că cetățenii aia nu cred că o să vrea. Nu cred că o să vrea să ia Groenlanda. Unde e? Uite aici. There is no crying in the casino. Am mai adăugat niște poziții pe ETH și vi l-am zis. Uite-l aici. Deci știți poza aia mea în care eram așa cu ochiul în dreapta? AI-ul a făcut-o excelent. AI-ul în continuare o să rupă tot în anii viitori. E în creștere în continuare. Bun. Unde e? Asta. Bun. Donald Trump, America stă împreună cu Groenlanda, zice aici Donald Trump. Hai să ne uităm la video ăsta. And bravery. While Germany, the cold silence of the tundra, a bond was born. Not from treaties or trade, but from blood and bravery. While Germany controlled Europe, the Nazis set their sights on the Arctic. Greenland became an unwitting combatant, and the United States stepped in, not to conquer, but to protect. In 1943, nearly 1,000 American soldiers with 4 chaplains set sail from New York to Greenland, carrying with them hope, duty, and a quiet fear. But their ship was torpedoed by a Nazi U-boat, and the frigid waters of the North Atlantic became a grave. Those 4 chaplains gave up their life vests, giving their lives so that others might live, to protect America and Greenland. Their sacrifices helped win our freedom, and we will never forget. Together, Americans and Greenlanders stood as rising tensions. This is not just history, it is destiny. Now is the time to stand together again. For peace, for security, for the future, America stands with Greenland. Ok, deci America stă cu Groenlanda. De unde până unde? Adică de unde până unde? Păi până la resurse, nu? Că despre asta este vorba în ceea ce privește pe Donald Trump, vrea să ia resurse. Și împotriva cui? Că nu atacă nimeni pe Groenlanda. Păi cine atacă Groenlanda acum? Că nu atacă absolut nimeni, doar ce este multă gheață acolo și ca să poți să forezi anumite resurse trebuie o investiție mare. Asta a zis și Danemarca. Danemarca a zis, bă, nu trebuie să ia Trump Groenlanda, ce nebun? Ce vrea Groenlanda? Dacă vrea să ia resursele de acolo, să facă investiția necesară și ia resursele de acolo. Nu e niciun fel de problemă. Asta au zis danezii. De ce să o ia? Că pentru ce?
Pentru ce? Ia că și lui s-a trezit, a zis unul odată, bă, Groenlanda, ia-o, că e poziție strategică, nu știu de care, nu se poate, trebuie să luăm Groenlanda, să o facem să trecem. Păi împotriva cui stă? SUA stă cu Groenlanda. Împotriva cui? Împotriva lui SUA, că e singurul stat care vrea să o cucerească. Bă, e noaptea minții câteodată, dacă te gândești la Trump ăsta, e dus și ăsta, la fel ca... Bine, Joe Biden nu era dus, Joe Biden era deja în altă viață. Ăsta măcar e dus, încă e aici. Vedem acum cât mai stă. Bun, deci da, stă cu Groenlanda. Singura țară care vrea Groenlanda e tot America, nu? Tot America. Care e altceva? Deci SUA stă împotriva SUA pentru Groenlanda. Și Groenlanda nu vrea neapărat să facă parte din SUA. Acum vedem cum o să o ia, deoarece ăștia nu vor. Bun. A venit niște date pe inflație aici, a venit PCI un pic 0,1 peste, dar nu e nimic extraordinar. Inflația probabil va avea urcări. Dacă nu ați văzut ultimul meu video despre tarifele auto, vă invit să-l vedeți, aveți și capitole, să vedeți dacă cresc prețurile la mașini sau nu, nu mai mă repet aici. Bun, Trump o să anunțe tarife noi, încă o dată. Se trezește Trump, zice tarife. Apropo, s-a trezit azi și a zis din nou tarife, data asta pentru Rusia. De ce? La sultan nu-i place că Putin nu vrea să facă pacea. Zice, aoleu, m-a dezamăgit Vladimirovici, ce ai făcut, mă, că am zis că facem pacea, nu vrei. Azi că pune la petrol, acum, pe rusesc, petrolul rusesc, pune tarife acum, a venit cu tarife. S-a trezit dimineața, zice, cine a mai mișcat ceva să tăiem un cap? Putin, nu vrea. Tarife și lui Putin. La toată planeta pune, adică n-are nici și la aliați, și la dușmani, și la... Să trăiește dimineața, să trăiește la tarife. Bun. Și am mai zis, domnule, că el nu se uită la bursa americană. O minciună mai mare de atât, îți dai seama că nu e adevărat. Trump știm foarte bine că a și zis că el în fiecare dimineață se uită la S&P. 1-1 a dat gol aici. Cine a dat? Cine a dat gol? Bun. Deci minte că nu se uită la piețe, pur și simplu momentan nu se uită pentru că nu-i place. Știi cum e Trump? Ca noi. Crește prea piața, ne uităm la portofoliu. Scade piața, nu mai deschidem 2 luni. La fel și Trump. Am pus tarifele astea, sunt sigur că pică piața. Să mă uit acum că e în picaj? Nu se poate. Bun. Deci pune noi tarife acum pentru medicamente în curând. Deci mai are câteva pârghii la tarife. Nu știu, poate să pună și pe aer. Dacă intri în SUA, tarife. Bun. Miculescu a dat. Trump, sunt pregătit să fac deal-uri bune. Uite ce vă ziceam în ultimul video aici. Sunt pregătit să fac deal-uri bune și să scad tarifele auto dacă îmi convine. Fix ce ziceam în video de azi, că mai devreme sau mai târziu se va răzgândi. Da, se va răzgândi, nu poate să le țină. La fel cum a făcut și în trecut. Vrea doar levri să negocieze bine, îi iese momentan, dar SUA pierde parteneri externi cu care SUA s-a înțeles bine decenii la rând. Merită? Rămâne de văzut. Rămâne de văzut dacă merită, deoarece se ceartă cu Uniunea Europeană. Bine, și Uniunea Europeană a luat-o pe direcții greșite, dar Uniunea Europeană a fost la baza formațiunii, pentru cei care știu istorie, țările din Uniunea Europeană au fost la formațiunea pentru a forma statul pe care îl vedem în momentul de față, Statele Unite. Okay? Fără Europa nu puteau, ok? Bun, a părăsit meciul, să mai stăm de vorbă. Bun, hai să vedem aici ce mai lăsați ideea cu Groenlanda, este a lui Musk. El i-a șoptit, vezi că se topesc ghețarii și acolo sunt resurse nickel plante la nivel de metale rare. Da, probabil să topească în 20, 30, 50 de ani. Corect, dar ăștia din Danemarca a zis, hai vino să le forezi dacă vrei. Clar că ea nu o să renunțe la Groenlanda. Tu ai renunțat, dacă erai Danemarca să renunți la Groenlanda, ce face Donald Trump? Se duce și ia cu forța Groenlanda? Adică începem un război între SUA și Groenlanda și apoi SUA protejează Groenlanda de Danemarca, care de fapt Groenlanda e a lor, adică e autonomie daneză. Bun, dacă se întâmplă asta, ETH probabil se va tranzița sub 1000 și piața bursiere va intra în bear market de la urât dacă va face treaba asta. Dar nu cred că va e atât de nebun. Dar am mai zis că poate nu e atât de nebun la alte chestii, deci trebuie să ținem cont. Dar la asta nu cred că se va lipi, gen să intre cu armată în Groenlanda, să o ia, să o apere de cine? Adică de cine să apere Groenlanda? Bun. Bun, am mai zis aici la politică scurt, cu cine votați, am mai zis aici, hai să vedem. Știi ce e interesant aici? Că mi se confirmă faptul
Crina Antonescu stă slab, mai slab decât Ponta. Putem să vedem aici, Nicușor Dan are 50%, George Simion are 35,4%, Crina Antonescu are 6,1%, dar probabil va lua mai mult pentru că are aparatul de partid din spate. Totuși aparatul de partid care PSD-ul nu știu dacă va vota cu Crin, o parte din el vor vota cu Victor Ponta, iar George Simion va pierde niște voturi la Victor Ponta. Vedem acum, surpriza, dacă există vreo surpriză în aceste alegeri, poate să vină de la Ponta aici. Nicușor stă binișor, dar nu știi cum rulează în zonele rurale. Asta e problema lui Nicușor Dan. În zonele urbane stă excelent. Stă excelent, deoarece are vizibilitate în zonele astea a Nicușor. Dar în zonele rurale nu prea are vizibilitate și atunci rămâne de văzut cum stă în diaspora. Nu stă excelent în diaspora după analizele mele personale, deoarece îmi fac analize personale în ceea ce privește partea asta și nu iau sondajele în considerare, alea mainstream, deoarece în mare parte dintre ele greșesc. Dacă ar fi să o iau așa, Nicușor Dan s-a mișcat bine momentan, Crina Antonescu s-a mișcat slab momentan, Victor Ponta s-a mișcat mai bine decât Crina Antonescu momentan și e păturnantă, adică vine, Simion în așteptare. În așteptare momentan. N-a făcut nimic wow sau nimic nasol. Deci în așteptare cumva se bazează pe votanții lui Georgescu, care ăia nu vor vota mai mult de 50% cu el. Vă zic de pe acum că nu vor vota mai mult de 50% cu el pentru că n-are aura. N-are chestia aia aici, știi? N-are chestiuța aia, că nu poate să fie la nivelul ăla, nu poate să fie la nivel de guru, orice ai zice, n-ai cum. El e mai mult așa pragmatic, pe zona pragmatică naționalistă decât pe zona de a avea chestia aia și nu atrage atât de mult cât a atras Georgescu. Bun, deci asta, la politică atât. Atât am avut pentru politică. Hai să mergem la piețe. După cum vedem aici, așa s-a tranzacționat bursa americană vineri. Cu toate că, țineți minte, mă așteptam la corecția asta, că mergem pe BTC, ca să facem aici o analiză, să vedem ce s-a întâmplat, ce nu s-a întâmplat. Eu nu-s genul ăla să vă zic doar când am dreptate, ca 90% de pe oamenii de pe internet când îi întrebi au avut dreptate întotdeauna. Bun, dacă ne uităm aici, ziceam așa, eram în range-ul ăsta, de aici am că probabil vom avea o corecție, ziceam poate ține 84, dar e posibil o corecție până 83,8, asta era targetul. De aici. A venit, a făcut bounce, n-a ținut, s-a dus mult mai jos. Momentan e foarte relevant pentru BTC să țină nivelul ăsta, 81,4. 81,4 relevant. Dacă vrem săptămâna viitoare bottom, ăsta trebuie să fie bottom aici. Iar acțiunea prețului de weekend, eu nu țin prea mare, nu pun prea mare preț pe corecția asta de aici. Pare că Bitcoin încearcă aici să pună un bottom mai aproape. Dar având în vedere săptămâna viitoare, nu știu dacă e aici sau e aici, în range-ul ăsta. Vedem unde, între 81 și 79. Din nou o posibilitate mare să spună din nou bottom aici și apoi să vezi mai sus. Asta era analiza. Analiza era că testăm regiunea asta de aici de 83 și mergem mai sus după și testăm 92. Mențin încă, mențin că e încă foarte probabil înainte să testezi 75-76 să testezi în prima fază range-urile astea de aici de lichiditate, doar ce că am tras toată lichiditatea de aici. Dacă vă uitați și în order book-uri și pe heatmap, o să vedeți că s-au luat multe lichidități din regiunea asta. Având în vedere că bursa americană și ea a închis nasol aici, vineri, cu toate că mă așteptam ca vineri să aibă măcar o urcare aici, ne uităm imediat și pe bursă, e posibil din nou luni mari să vezi aici o reacție bună. Luni știm foarte bine că e de obicei bullish pentru cripto, dar și pentru bursa americană. Nu cred că va fi diferit nici de data asta la final de lună. Ok? Imediat analizăm și final de lună și trimestrial și toate. Dacă rămâneți aici, un live lung, dar interesant ca de fiecare dată. E și pauză la meci, de să mai întoarce lumea, e perfect. Intrăm și în regiunea de a face analize. Bun. Deci, Microsoft, Amazon, dacă astea nu performează, cum ar putea să aibă lichiditate cripto? Nu prea ai de unde. Google undeva la minus 4,89, dacă nu vine vreo narrativă nouă pe cripto specială, n-ai de unde. Meta minus 4,29, JP Morgan minus 2,12, Wells Fargo aici pe corecție și Wells Fargo. Vă reamintesc, puteți intra pe danielniță.ro să accesați această secțiune de aici de dashboard numai dacă faceți cont. danielniță.ro, o să-l pun și în chat ca să-l aveți. Bam, secțiunea asta, o luăm așa, copy, o băgăm aici și îi dăm paste imediat.
Bun. Deci intrați pe aia, o să vă pună să faceți cont când apăsați pe el și o să vă vedeți secțiunea asta de aici, care aveți cripto, calendar, ajunge și la calendarul economic imediat aici. Bun, deci Amazon -4, Tesla -3, de ce? Păi tot tentativa asta de tarife, tarifele auto, care desigur au nenorocit piața. Acum doar ce piața poate nu s-a așteptat la aceste tarife auto. Eu nu cred că le va ține în final, am văzut că Uniunea Europeană deja oricum a mai renunțat sau renunță într-un fel la anumite tarife pe care le are pe SUA, deci negociază, vor negocia în următoarea lună. Eu zic că odată ce se vor liniști un pic apele și vei avea un deal între Uniunea Europeană și SUA, între SUA și Canada, între SUA și Mexic, atunci cumva lucrurile se vor mai așeza aici și pentru cripto, dar și pentru bursă. E posibil să fie luna aia aprilie, poate cel târziu mai. Pe Ethereum aici corectează și la -471 la final de săptămână, aici undeva la $85. Asta ar fi interesant undeva la 50. Apropo, am vândut o parte peste 100, mai vreau să vând dacă se întoarce pe 100, dacă nu o să reiau poziția la 50 sau sub 50 în zona aia. Doar healthcare un pic a mers bine aici, dar acum vedem, de ce a anunțat Trump niște tarife pe medicamente, vedem dacă o să meargă bine, probabil ăsta va fi pe roșu. Probabil va fi pe roșu asta luni aici. La celelalte probabil vor pune niște urcări, deoarece au închis destul de bearish. Deci Bitcoin aici deja îți dă tentativă de bounce din range-ul ăsta. Dacă ne uităm la CME, hai să ne uităm unde a închis CME-ul în primă fază. 84, da, CME-ul cumva ți-a atins regiunea asta pe care o așteptam de 84.000, linia galbenă pe care o vedem aici și ține momentan. Ăsta cumva se tranzacționează sub 84.000 și îți lasă din nou un gap aici, se tranzacționează undeva spre zona asta de aici de 82.000 și ceva și îți lasă din nou un gap în range-ul ăsta. Din nou ăsta arată binișor aici, vedem dacă deschide cu gap în regiunea de 82. Aici la scriu 82.8, da, mai e un pic până diseară, vedem dacă ăsta cumva vine peste 83-84.000 până diseară. Și analizăm și închiderea de săptămână și închiderea de lună imediat. Bun, în continuare pare decent aici CME-ul cu o tentativă în regiunea asta. Ai ceva selling pressure, aici pentru CME, dar săptămâna viitoare va fi decisivă. Bun, deci la Bitcoin momentan pare că pune un bounce aici, pare că regiunea asta din nou e una importantă de suport. RSI-ul îți pică din nou sub zona de 45 aici, îți găsești o zonă de suport, nu ți arată mare lucru sincer. Stocasticul arată un pic mai bine aici la nivel de bounce. MACD-ul arată bearish, sperăm ăsta să fie să încerci aici cumva un cross, dar să nu ți-l reușească să fie invers, adică să ți-l facă invers, să ți invalidezi acest cross de aici. Doar ce câteva zile bune vedem că avem corecții pe histogram. Weekly-ul e important, asta este clar. Putem să vedem weekly-ul aici în continuare corecție, dar nu cred că mai are mult până la un bounce. O face un reset aici în materie de oscilatori. La fel și RSI a făcut un bounce aici și acum pare că se întoarce în regiunea asta. E foarte important să țină 45. Stocasticul deja este într-o regiune de bottom, iar MACD-ul deja corectează de multe săptămâni la rând. Multe săptămâni la rând aici. Bun, hai să vedem cum e închiderea de săptămână. Și apoi mergem și la închiderea lunară și trimestrială. Închiderea săptămână nu e grozavă, mai ales dacă închide sub 82.6. Dacă închide sub 82.6, destul de bearish, probabil vei avea tentativă în regiunea asta de săptămâna viitoare, chiar dacă luni poate încerci un bounce. Dacă pici sub regiunea de 82.6. Momentan e peste regiunea respectivă. O închidere bună ar fi peste 85.500. Nu cred că o să reușească aici, undeva în regiunea asta superioară. Week-ul ăsta de aici din săptămâna 10 martie. Nu cred că va reuși. Bearish. Un pic bearish, ți-a testat 21.9 EMA, nici măcar n-a putut să urce un pic peste regiunea asta de aici și pare că din nou vrea tentativa la 55 EMA. Oricum asta era tentativa de chop în regiunea asta de aici, întrebarea era dacă mai testează încă 91.92, încă e o posibilitate 91.92 înainte poate de a testa 55 EMA la 75.000, RSI-ul încă ține aici nivelul ăsta și nu ți arată absolut nimic. Deci weekly un pic neutru bearish aici, bearish ar fi sub 80 și vă repet din nou 82.500. Monthly, o să ne uităm la monthly ok, adică nu-ți arată mare lucru, neutru a zice, neutru bearish, având în vedere că dacă nu închide mâine peste 84.5, e foarte importantă ziua de mâine aici. Mai avem o zi și 6 ore. Regiunea de 84.6 destul de importantă. Dacă închide peste nivelul ăsta, cumva poate să salveze doar cel luna asta, în februarie,
de aici. S-a tranzacționat destul de bearish, a fost până în 77.000, astăzi s-a dus și mai jos, s-a dus în 77, s-a dus și mai sus, s-a dus în zona asta de 95. Am avut în 95 luna asta martie și acum stă nici măcar la mijloc sau măcar peste închiderea acestei zone de aici 84.634. Deci măcar peste zona aia ar fi o închidere bună. La nivel de închideri bearish aici ar fi sub 9 EMA, ar fi sub 80.000. Dacă luna asta închideți sub 80.000, aprilie probabil vei vedea corecții în continuare, înapoi măcar super 71, poate chiar și regiunea asta aici de 65.000. Deci o închidere lunară sub 9 EMA care vine în 80.000 ar fi interpretată foarte bearish, ok? Foarte bearish, bun. Altceva aici nu. Bun, deci asta pe monthly. Hai să vedem trimestrial cum arată, dacă arată bine, dacă arată rău. Pe 3 luni, că se închide și trimestrial aici într-o zi și 6 ore, adică mâine. Trimestrial nu arată în continuare rău dacă te uiți aici la Bitcoin. Ai avut corecția asta de bear market de aici 2022 și aici ai avut numai urcări. Putem să vedem un trimestru foarte bullish, unul destul de bullish, un pic bearish, două trimestre bune, un pic roșu, incertitudine, unul foarte bun și acum unul roșu. Adică dacă te uiți la 3 luni, nu poți să faci caz de bear, că de asta zic. Uite-te la 3 luni cum arată graficul ăsta. Poți să faci caz de bear aici pe Bitcoin? Nu poți. Deoarece încă ești bine, ok? Unde poți să faci caz de bear? Păi dacă ai cazurile precedente, o dată ce îți pică și chiar tranzacționat sub 9 EMA. Momentan aici a venit la $5.000 bear market, aici a venit undeva la 31.000 bear market, aici ar veni undeva la 62.000 momentan. 62.000 momentan. Cu toate că pentru mine personal ar putea fi mai sus de atât bear market. Ar putea fi chiar 70 sau 68, adică 67-68 week-ul ăsta de aici. M-ar convinge cât de cât că e bear market. Dacă ar închide măcar o lună sub nivelul ăsta. Dar tranzacționarea, dacă se tranzacționează oricând trimestrial sub zona asta de aici de 60.000, 61, clar bear market. Targetul, dacă vezi istoric, e spre 21 EMA și sub 21 EMA. Asta ar însemna că ar atinge minim 44.000, poate chiar 34 într-un bear market. Deci dacă ăsta e bear market, cu toate că probabilitățile nu e acolo, bottom pentru BTC de data asta ar putea fi în 30 un pic de mii. Aici, în regiunea asta, 33-32.000 de data asta pentru BTC, după ce ai avut minimul ăsta de aici. Deci asta ar putea fi un bear market legitim aici pentru Bitcoin, spre regiunea asta ar fi un minus 70% de data asta. Un bear market care n-ar arăta la macro decât așa. Cel mai probabil, dar odată ce vezi asta, probabil 2 ani de zile nu vei mai pupa all-time high aici. Odată ce spargi nivelul ăsta de aici de 62-63 de mii la nivel trimestrial, nu vei mai pupa și atunci ai pullback-ul ăsta, dacă vă întrebați unde ar putea fi o zonă de bear de aici. Acum, dacă ăsta continuă, vedem zonele de bear după. Din punctul meu de vedere, până când 21 EMA nu atinge zona asta de 61 de mii, iar 9 EMA nu atinge 75-76, nu știu dacă putem vorbi de bear aici, deoarece asta consider că se va întâmpla. Consider că ăsta va ajunge aici undeva în 54-61, consider că 9 EMA-ul va ajunge aici undeva în 77-78 și consider că Bitcoin se face mai sus și de-abia apoi putem să facem caz de bear market, iar bottom-ul să fie undeva aici, ok, în regiunea asta, undeva în 54.000, undeva în 55.000 pe următoarea zonă. Spre asta înclin momentan, adică înclin ca Bitcoin să mai aibă măcar un raliu, fie în 2025, fie în 2026, fără să atingă nivelul de bear market încă. Ok? Asta ca să fie clar. Dar odată ce ăsta atinge regiunea asta de aici, poți să faci caz că depinde unde e prețul atunci. Dacă e prețul 130.000, 140.000 și ăsta ți atinge nivelul ăsta de aici și apoi îți pică înapoi sub 120-115, poți să faci caz atunci că da, s-a terminat și probabil vom vedea bear market un pic mai extins pe BTC. Hai să vedem cum arată pe 3 luni aici oscilatorii. Oscilatorii pe 3 luni. Bun, ai divergențe bearish, n-ai divergențe bearish momentan. RSI și prețul fac același lucru. Aici ai totuși, putem să vedem maxim în scădere. Trimestrial, Bitcoin n-a mai avut pe RSI aceleași urcări pe care le-a avut în ciclurile precedente, deoarece aici ai avut urcări foarte volatile, foarte mari în procentual. De asta RSI-ul nu mai poate momentan să țină. Să țină nivelurile astea, să meargă nivelurile astea superioare. Trimestrial ar fi bine să ții un 65 aici la nivel de RSI, pare o corecție pe care am mai văzut-o aici în ianuarie 2024, pare că o facem și aici în momentul ăsta, nu e nimic wow
în ceea ce privește Bitcoin. A avut aici o mică rejectare odată ce a intrat în zona asta, nu mai intrase din aprilie 2021, a intrat aici în ianuarie 2024 pentru prima dată în zona de control a taurilor. Aici ai continuat după un pullback și aici sperăm să continue măcar până aici. Măcar până aici, apoi să fie maximul spre regiunile astea de aici, maximum în scădere la RSI trimestrial. Hai vedem și restul. Stocastic arată un pic mai bearish dacă te uiți aici, doar ce ți-a făcut toată urcarea și acum pare că va mai corecta, poate minim spre regiunea asta de aici. Sperăm să se întâmple asta, ok? Sperăm să se întâmple asta de la Stocastic și probabil asta vom vedea. Ceva ce am văzut probabil aici, ok? Dar poate cu o urcare în zona superioară, deoarece aici te-ai dus direct, ai testat regiunea asta, ai făcut un mic bounce și apoi te-ai dus în regiunea de jos imediat aici, în 2020. Îmi ține cont că aici ai avut all-time high, okay? Pe mutarea asta din aprilie 2021 până în ianuarie 2022, pe Stocastic ai avut all-time high aici. Ai avut corecție de peste 50% pe BTC și all-time high pe mutarea asta. Posibil să vezi la fel, ajunge aici. Pe mutarea asta poți să vezi all-time high. Ca să fie mai clar, MACD-ul trimestrial nu ți arată mare lucru decât în continuare, buy puternic din ianuarie 2024, în continuare expansiune aici. Nu, încă arată bine trimestrial, încă arată bine. Hai să vedem Bitcoin trimestrial cum arată la nivel de performanțe. Ia să ne uităm aici. Imediat, 2 secunde să-l găsesc și vi-l arăt. Ok, am găsit Ethereum, uite, asta, cred că era. Bun. Deci avem așa, Bitcoin quarterly returns, adică trimestrial, cât a avut return Bitcoin trimestrial și cât a avut Ethereum. Dacă ne uităm aici, cel mai negativ quarter a fost 2018, în care Bitcoin aici în 3 luni de zile a luat minus 49%. Da, similar cu ce vedem acum pe ETH. Interesant, foarte interesant. A luat în 2018 49%, cel mai nasol. Apoi am mai avut 2015, unde a luat minus 24% și 2014, unde a luat minus 37%. Deci Bitcoin a mai avut cât de cât acolo ceva lucruri negative în primul trimestru, totuși 2024 a pus 68%, în 2023 a pus 71%, în 2022 a pus minus 1%, aici în 2021 103%, în 2020 a pus minus 10%, chiar și în zona de COVID aici a pus doar un minus 10%. Îmi pare că, uite, e destul de similar performanța pe care a avut-o Bitcoin acum față de COVID, iar lucrurile pare că merg spre direcția aia de incertitudine foarte, foarte mare. Nu e neapărat atât de rău ca la COVID, acolo era altceva, era un Black Swan, dar după cum vezi performanța Bitcoin e similară în ultimii câți ani de zile, 1, 2, 3, 4, 5, în ultimii 5 ani de zile aici, e similară cu ce am văzut în 2020 ca performanță ultima oară, okay? Minus 11,4. Posibil să închidă similar aici, undeva la minus 10 și ceva. Depinde, rămâne de văzut, mai are un pic. Q2, putem să vedem aici în anii în care a avut performanțe negative, o să ne uităm de la 2014, apoi mai avut un plus 40%. Ce ar însemna? Aprilie, mai, iunie. Aprilie, mai, iunie. Asta e Q2-ul, trimestrul al doilea, ok? 3 luni de zile până în iunie. Aici a pus 40%. În 2015 a pus 7%, în 2016 a pus 62% aici. Doar 2018, după cum vedem aici, a avut un minus 7,71. Ce ar însemna asta? Hai să ne uităm. Ce ar însemna dacă suntem în cazul în care Bitcoin de data asta și de data asta va lua un minus 7-8% de aici. Ia să ne uităm. Ia să vedem. Un minus 7% l-ar duce de aici undeva spre 75.000. Deci înapoi la 75.000. Chiar dacă se poate tranzacționa mai jos, în următoarele 3 luni, nu știu dacă vedem mai jos de 75.000 închiderea de iunie. Asta îți arată datele istorice. Că asta îți arată datele istorice. Nu înseamnă că ele nu pot fi greșite. Dar cam asta îți arată, dacă ne uităm. Aici ai avut Q2 un pic în 2021, unde ai luat minus 40%, dar aici ai avut un Q1 foarte, foarte bun. În 2022, dar aici a fost ceva extrem, în care ai avut minus 56% aici pentru BTC. Când ai avut roșu și Q1, aici, că la asta ne referim. Când ai avut verde, nu putem neapărat să comparăm unul la unul. Dacă ne uităm aici la average, putem să dăm un average de 51%. Da, un 51% în average pentru Q1. Momentan a pus minus 11, iar pentru Q2 în plus 26.
în continuare destul de bine. Q3 de obicei este mai slab pentru BTC. Iulie, august, septembrie de obicei este foarte slab. Dacă te uiți aici doar un plus 6%. Istoric chiar Q4 e printre cele mai bune și a fost cel mai bun și în anul precedent. Bine, asta la Bitcoin. Dar hai să vedem și la ETH ce se întâmplă aici. ETH printre cele mai slabe, poate să închidă cel mai slab. Putem să vedem aici în 2018 a avut minus 46%, nu mai e mult. Mai sunt 2% ca să-ți bată cel mai slab quarter din istorie. Cel mai slab trimestru 1 din istorie, pe care l-a avut aici în 2018, minus 46,61, în care a picat foarte, foarte mult. Quarter 2, adică trimestru 2, a avut un plus 15,29 aici la sută, imediat. Singurul caz a fost 2022, în care putem să vedem aici ce average bun ai avut pe Q1 pentru ETH și discutăm despre 77% în average. Aici putem să observăm ce s-a întâmplat de data asta. De la plus 77% în average ai avut minus 44,92 acum, adică total invers. 2022 ai avut aici un minus 67, dacă mai țineți minte, minus 67% în 3 luni pentru ETH aici. Acum luni de mare pierdere, a zice că sunt șanse pentru Q2, adică aprilie, mai, iunie, să ai măcar ceva pozitivitate aici. Putem să vedem că aici s-a pus un plus 15%. Poate data asta, nu știu, până în iunie poate vezi 2500-2600 pentru ETH și ar fi cazul foarte bun, dacă am putea vedea 2600, poate 2800 până în iunie pentru ETH. Bun, deci asta, la nivel de average 66%, bine, la fel, Q3 este foarte slab și pentru ETH aici, poate data asta e diferit, dacă Q1, Q2 le vedem pe roșu, vara ar fi pozitivă, adică depinde ce se întâmplă în Q2 aici, clar multe lucruri volatile care pot veni mai în aprilie, mai, iunie aici, vedem în continuare probabilitatea e de partea noastră pe partea de Q2 aici. Q4 un pic mai slab față de Bitcoin, care are Q4 foarte bun, un Q4 destul de slab aici pentru ETH. Q1 de obicei era extraordinar pentru ETH, adică Q1 pentru ETH și un fel de Q4 pentru Bitcoin aici. Data asta n-a fost. Bun. Hai să vedem și lunar ce se întâmplă. Hai să vedem și lunar. Ne uităm imediat. Cum stă Bitcoin pe monthly? Ia să vedem. Monthly-ul e pe roșu momentan, a fost pe verde la un moment dat. Ia să vedem cât e pe roșu. E undeva la minus 2%. Deci graficul ăsta pe care l-am găsit eu aici e un pic mincinos. Dar hai să ne uităm. Bun. Aici era 4%. Acum e minus 2. Deci închide februarie, a închis pe roșu. Minus 17 aici. Iar martie plus 4,32. Aici e pe minus 2 și un pic la sută. Aici. Bun. Aprilie. Hai să ne uităm aici aprilie ce s-a întâmplat. Ai un average de 34,7 aici. 34,7%, ceea ce destul de bine dacă ne uităm la celelalte luni, e cam cea mai bună în afară de noiembrie. Aprilie ai 34, noiembrie ai 40. Deci la nivel din nou de probabilități istorice, destul de bine. Cu toate că în 2024 ai avut un minus 14, în 2022 ai avut un minus 17, în 2021 ai avut o mică scădere, 2020, 2019, 2018, adică zonele de bear, în care ai avut zone în care ne tranzacționăm similar cu ce vedem în momentul de față, ai avut urcări după ce ai avut corecții destul de nasoale, ok? Ai avut urcări în aprilie aici. Deci nu, aprilie, că dați să se poziționează într-un fel în zona aia de raliu. Azi și pe ETH, imediat ne uităm. Pe Ethereum. Ethereum momentan minus 17,81 pentru martie după februarie. Uite aici ai avut ianuarie minus 1, a început cu un preview, februarie minus 31, martie minus 17. Ok? Poate să facă 4 la rând, a avut vreodată 4 la rând, a avut aici, dar niciodată la început. Niciodată la început din 2017 n-a avut 4 la rând. A avut aici în 2018, ca să vedeți cât de nasol a fost 2018, uitați-vă aici, vă dau zoom ca să vedeți. Deci din mai până în noiembrie a avut așa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 luni la rând. 7 luni la rând în care oriunde ai fi cumpărat Ethereum erai pe minus. Oriunde. Oriunde. Nu înseamnă neapărat că dacă ai 3 aici, nu înseamnă că poate să mai vină încă 3. Poate, dar istoric, după cum vezi aici, aprilie
din nou printre cele mai bune luni pentru ETH la average. Dacă te uiți 20 pe ianuarie, 11 pe februarie, 18 pe martie, aprilie plus 22% aici în average. La aceea urcări destul de bune. Hai să ne uităm când ai avut roșu de genul ăsta, ai avut în 2018, deci în 2018 ai avut minus 24. Apoi a avut minus 53 în martie, aici sigur a fost destul de negativă perioada respectivă. Apoi ai avut un plus 70% aici. Am avut în 2020 minus 39, apoi ai avut un plus 55% aici, imediat după. În rest nu prea poți să te uiți. Ai avut 2022 aici în care aprilie a fost destul de negativ, aprilie, mai, iunie, tot trimestrul a fost negativ, dar cumva ai avut două luni verzi înainte. Okay? Deci asta pentru ETH și pare probabilitatea în favoarea taurilor. Vedem totuși, asta trebuie cumulate desigur cu macro, trebuie cumulate cu șomajul de vineri, discutăm imediat, trebuie cumulat cu cum se va desfășura tarifele săptămâna viitoare, dacă vom vedea lucruri pozitive, măcar câteva din acele tarife și reacția piețelor săptămâna viitoare. Avem live miercuri, nu? La zona eliberării, ziua eliberării, cum o numește Trump, Liberation Day, ziua libertății, eliberării, cum vrei să o zici. Vom avea live miercuri, să vedem discursul lui Trump, toate astea, așa, e foarte important, notați-vă în calendar, probabil ora 7:30, tot așa, acum am început asta și vineri la șomaj vom avea din nou live, doar ce va fi important. Vineri va vorbi și Jerome Powell și ne va spune cumva ce crede, probabil după ce s-a întâmplat cu tarifele și noile tarife și toate cele. Nu va fi FOMC, următorul FOMC va fi pe 4-5 mai, dacă ține-o bine minte, deci mai e până acolo. E important de menționat că inflația nu va fi vizibilă până după 10 mai, citirea după 10 mai. Deci nu cred că va avea Fedul suficiente date ca să vadă dacă inflația urcă. Probabil inflația va urca un pic, având în vedere că prețul mașinilor vor urca. Și știm foarte bine că asta e o mare parte din CPI. Și atunci cumva o să ai o urcare mai ales pe CPI. Pe core, nu știu, rămâne de văzut. Core-ul va avea urcare. Bun, deci toate astea trebuie cumulate cu săptămâna viitoare, unde o să avem probabil o idee mai clară. Aprilie, la început, probabil va începe bearish, cum încep lunile de obicei de multă vreme pe cripto. Nu cred că va fi diferit nici data asta, dar e posibil din nou să pui bottom-ul. Cum ar putea arăta bottom-ul aici săptămâna viitoare? Imediat vorbim, dacă ne uităm. Bun, imediat. BTC, USD, mergem pe Coinbase. S-a mai întâmplat ceva între timp? Nu s-a mai întâmplat nimic. Bun. E pauză, nu? La match sau ceva. Nu, e minutul 51. Minutul 51, 1-1. Aici. Bun. Mai departe. Deci, cum ar putea arăta săptămâna viitoare? Deja suntem live de 2 ore aici. Cum ar putea arăta săptămâna viitoare? În săptămâna viitoare ar putea arăta așa, ca să dăm o direcție, mai ales pe Bitcoin. Aici. Ar putea arăta un luni în care ar putea încerca, poate nivelul ăsta de aici, luni, vedem unde închide. Ar putea încerca un raliu la final de lună. Cred că la final de lună ar putea încerca un raliu aici pe Bitcoin. 84-85. Poate chiar un pic mai sus, să închidă un pic binișor 85-2 la final de lună aici. Dar mai apoi e posibil ca luna să înceapă din nou în jos. Adică e posibil din nou să ai o corecție aici pentru BTC. Poate nu atât de adâncă, poate zona asta de 81-2, poate zona asta de 79-6. Dacă ar fi să colegi, cred că 79-6 va fi regiunea asta de aici, cel mai probabil. După bounce, hai să ștergem, hai să facem o singură analiză, ca să nu fie neclarități. Cred că ceva de genul ăsta vom tranzacționa săptămâna viitoare. Cred că ceva de genul ăsta vom tranzacționa. Și e posibil săptămâna viitoare până pe 4-5 să vezi asta, să vezi bottom. Unde va fi bottom? Va fi miercuri, va fi joi, adică miercuri la tarifele reciproce, aici, în zona asta. Va fi aici pe 4 la tarifele auto. Va fi la zona de șomaj aici. Vedem, cele mai mari șanse sunt la zona de șomaj, ok, pe 4. Pe 4 vineri aici la șomaj. Cele mai mari șanse sunt aici, ok? Deci ai pe 2 aici ai tarifele reciproce sunt pe 3 aici, nu, tarifele reciproce sunt pe 2, scuze, tarifele reciproce pe 2, tarifele auto pe 3 aici, iar pe 4 aici ai șomaj. Cele mai mari șanse sunt aici în zona asta de 4 să vezi bottom. Acum mai e și teoria cu ce vor face celelalte țări.
Am văzut ce vor face celelalte țări, nu prea vor face mare lucru, deoarece știm foarte bine că Trump e nebun. Dacă astea vor pune și ele tarife la rândul lor, poate în afară de China, care poate să spere la ceva, Uniunea Europeană nu cred că va reacționa cu tarife extra pe Statele Unite, ci vor încerca un deal să-l facă, deoarece dacă pun tarife, Trump a zis, Canada cu Uniunea Europeană, dacă se unesc, e nasol, vă punem tarife și mai mari. Deci nu cred că ar vrea asta. Mai ales că nemții acum sunt în sevraj, deoarece industria auto poate să piardă 25% din revenue, care industria auto e foarte puternică pentru Germania și pentru țară overall. Nu cred că vor risca, ok? Nu cred că vor, nici francezii cu Renault nu cred că vor risca să pună tarife adiționale. Și da, asta e posibil săptămâna viitoare să vezi bottom. La nivel de monthly e posibil săptămâna viitoare, e posibil să închizi luna asta, zona asta de aici 83-85 și e posibil pe urmă să deschizi înapoi spre regiunile astea de jos și apoi să pui bottom aici la început de lună. Cel puțin asta e probabilitatea. Vedem după săptămâna viitoare, dar asta e probabilitatea. Bounce luni, pe urmă marți, miercuri, joi, vineri să vezi corecție și apoi din nou remontada spre nivelurile astea de aici. 91, 94, rămâne de văzut. Spre asta înclin momentan ca să fie clar pentru toată lumea. Nu înclin sub un dip sub zona de 75.000 în momentul de față. Okay. Dar vedem ce se întâmplă, pot să și greșesc. Și dacă greșesc o să vin să zic, am greșit analiza, cum am zis și aici. Aveam din zona asta corecția până nivelul de 83-84, s-a dus mai jos, s-a dus până în 81. Ok, vedem ce se întâmplă săptămâna viitoare. Bun, ce mai faceți pe chat? Mai sunteți activi pe chat? Și imediat mergem mai departe. Nu mai văd chat-ul. Unde este chat-ul? Bun, oportunitate, zice Predoi Robert. Dacă închide peste 2100 luna, ce noroc e, bum, nu cred că închide. Mergem și la ETH imediat, aveți puțin răbdare. USD să fie mai relevant sau ne uităm pe USDC.de? Momentan tot USDT.de este relevant. Trebuie riscat, da, riscăm spre 0. Butonul de like îl găsiți aici, puteți să-l riscați dacă vreți, ăsta este absolut gratis. Hai să facem un refresh să vedem ce se întâmplă pe like-uri. Mun de likes aproape 1000 aici, o ducem spre 1000 zic eu. Aveți butonul de like aici. Aveți desigur Patreonul, îl găsiți aici, toate portofoliile de acțiuni, toate tranzacțiile pe care le fac în timp real, tot găsiți aici în zona de Patreon. Aveți daniență.ro shop, aveți shop-ul aici în care vă puteți uita, aveți și zona de daniență.ro dashboard, în care dacă vă faceți cont, intrați pe zona respectivă, imediat mergem înapoi să ne uităm la calendarul economic. Aveți XFIU aici, îl vedeți și sus, aveți link-ul, intrați pe el, Exchange, aveți discount de 70% la NordVPN, folosesc NordVPN de foarte, foarte multă vreme. Dacă apăsați pe link-ul ăsta, vă aduce pe site și vă puteți alege din ofertele de la NordVPN, îl folosesc de peste 3 ani de zile acest NordVPN și puteți să vedeți aici discounturi destul de bune. Aveți eToro aici în descriere, puteți să-l vedeți pe eToro, aveți acțiuni ETF-uri prin eToro și pe ăsta îl folosesc, aveți Ledger, Trezor, le găsiți aici și Discord-ul, desigur puteți apăsa butonul pentru Discord. Bun. Bună, butonul de like și noi mergem mai departe. Mai e pe aici ceva în plus, da, 78%, 22% nu cred că va mai face în următorii 2 ani Ethereum all-time high. Vedem dacă pică sub 1500, dacă mai are lumea răbdare. Bun, dacă mergem în secțiunea asta de aici, mergem la calendar, aici vor fi adăugate mai multe, apropo, o să avem și earnings-urile, o să avem și calendarul pe raportări financiare aici adăugat și deoarece vin raportările financiare importante. O să începem cu băncile, undeva până pe 10 raportările financiare și apoi și celelalte raportări de la companiile de tech până la final de aprilie. Bun, hai să mergem să vedem care e zona relevantă pentru săptămâna viitoare și ce vedem aici. Dacă vedem ceva, începem cu aprilie 1 marți. Vedem dacă e ceva aici ridicat. Dăm pe USD. Vedem dacă e ceva interesant. Job openings, interesant. Anterior 774 milioane, prognoză 768 aici. Dacă sunt mai multe deschise aici, adică dacă vine peste zona de 768, posibil ca șomajul să urce, dacă job openings aici sunt mai multe. Bun. ISM Manufacturing PMI și ăsta e interesant de văzut dacă pică sub zona de 53, probabil va avea o mică scădere aici, dar nimic relevant. Azi de miercuri,
Miercuri ADP Employment Change 77.000, prognoză 120.000 aici. Vedem dacă ăsta vine sub 120.000, din nou să fie un pic bearish șomajul, un pic bullish probabil, doar ce șomajul va urca. Joi mai avem ceva, Initial Jobless Claims, și astea vor fi relevante de a vedea ce se întâmplă aici pe ele. Vedem câte claim-uri pe șomaj sunt aici. Din nou, prognoza e 225.000. Dacă vin mai multe, înseamnă că șomajul va urca și desigur cumulăm vineri aici cu non-farm payrolls. Bun, non-farm payrolls aici la 151.000. Unemployment rate-ul pare că nu este corect ăsta, probabil trebuie un refresh. Cred că era la 4,2. E un pic buguit. Mai are câteva bug-uri câteodată. Se lucrează încă la el. Dacă mai vedeți bug-uri, puteți să le raportați în Discord, gen la calendarul economic, că mai face câteodată. Bun, putem să vedem aici 4,1, data trecută 4,2 este așteptare, ok? 4,2 este consensul. Aici probabil unemployment rate-ul va fi 4,2, 4,3. Cred că se vor vedea niște lucruri aici în ceea ce privește unemployment rate-ul de la ce face Elon Musk. Bun, cam asta e săptămâna viitoare pe calendarul economic. Vă puteți face și portofoliu aici. Va fi pus și portofoliu de acțiuni pe care vă puteți face probabil în următoarea lună jumate, va fi și ăsta adăugat. Momentan aveți pe cel de cripto. Puteți adăuga aici ce criptomonede aveți. Dacă nu găsiți vreo criptomonedă aici, puteți raporta din nou în Discord și le vom implementa. Token Unlocks încă nu este updatat, îl vom updata și pe ăsta până miercuri, să vedem aici ce deblocări avem pentru săptămâna viitoare. Bun, deci îl găsiți pe ăsta, dailyelțe.ro/dashboard. Hai să mergem pe ETH, vedem ce se întâmplă, ETH-USD. ETH-USD, ia să vedem. ETH. Bun, nu pe Binance, hai să ne uităm aici la Coinbase. Bun. Mergem pe daily momentan, 1824. Bounce-ul nu a venit momentan de aici, absolut deloc. Am zis corecția asta probabil va veni. Ziceam probabil să va opri 1859, poate 1900, țineți minte de aici. Arată un pic bearish, are testat regiunea 2024, nu poate susține, probabil va veni o corecție. N-a ținut range-ul ăsta, s-a dus chiar până în range-ul de jos de tot, chiar mai bearish decât Bitcoin la nivel de tranzacționare, dar și ăsta pare că încearcă un bounce de aici. Dacă vedem timeframe-urile mici, arată destul de bine pentru un rebound din nou în luni. Pare că market makerii le place să dea long luni. RSI-ul destul de bine cu divergențe bullish aici nenumărate. Din nou și ăsta probabil se va întoarce în 1840, poate chiar 1900 după cum arată momentan. Adică nivelurile astea de aici superioare. Arată bine, arată bullish la nivelul ăsta. Întrebarea e dacă ăsta e bottom-ul sau nu. Aici pentru ETH, îl vom vedea. Dacă ăsta este bottom-ul, va lua măcar suport 1950, așa trebuie să arate, fix așa. Trebuie să rea nivelul ăsta de aici până la 1903, 1950 și da, putem confirma bottom-ul ăsta și apoi o nouă tentativă în regiunea asta cu un all-time high în 2200. Mă dau săptămâna viitoare. Dacă săptămâna viitoare tranzacționează peste 1950, crește șansele ca să fie dublu subsol sau minim în urcare aici și apoi să vedem full retrace până în regiunile astea superioare mai devreme sau mai târziu de la ETH, mai ales că e bătut de soartă grav. E bătută de soartă grav aici ETH. Din nou rejectare din 21 EMA, nu poate să țină regiunea asta, dar deja trendul ăsta de aici are o durată destul de mare. Probabil va avea o reacție la nivel invers. Ai mai avut perioade de genul asta de aici din martie, în care tot a ținut și apoi în 2-3 candele cumva ți-a făcut toată mutarea, dacă observi aici. În martie, bam, buf, din range-urile astea. Ai mai avut perioade negative inclusiv aici, în care ți-a format același bottom minim, minimul similar în aceeași regiune. Aici ți-a dat 3 înainte de urcarea respectivă și reversal-ul respectiv, cu toate că aici n-ai avut atât de mult downside. Aici ai avut un pic mai mult în regiunile astea în care la fel. Ăsta de obicei are tendința să-ți retesteze încă o dată nivelul ăla înainte să pună bottom-ul și apoi să-ți facă un minimum urcare și de-abia apoi să-ți facă urcarea respectivă. Similar și aici a făcut același lucru. De obicei așa pune bottom-ul, uite și aici. Minim
minim un pic în urcare aici, o urcare peste 21 EMA, iarăși minim în urcare și de-abia apoi, buf, iarăși mutarea, relevant. Deci dacă ăsta e bottom, e destul de clar ce trebuie să se întâmple aici. Fie mai retestezi nivelul ăsta, fie nu, 1754, dar odată cere ei 1950 și apoi urci peste 2000 din nou, șanse foarte bune să ai 2400, 2500 destul de rapid aici pentru ETH. Pare că se boțează binișor, dar vedem RSI-ul aici la fel și el binișor. Hai să ne uităm dacă formează aici ceva relevant. Încearcă niște divergențe bullish interesante, mai ales dacă ăsta pică încă o dată sub 1760. Deci toate lucrurile acolo pare, pentru că ăsta și divergențe bullish aici, pare că toate lucrurile sunt acolo și timeframe-urile mici pentru ca asta să facă un reversal din regiunea asta de aici. Mâine 1884, probabilitate destul de bună, poate chiar 1943, vedem. Stocasticul arată destul de bine aici, RSI arată destul de bine, MACD-ul destul de bine, nu prea mai ai selling pressure aici, cu toate că prețul a scăzut, selling pressure-ul a scăzut și el, adică ai divergențe în materie de MACD pe 4 ore și preț. Adică sunt multe chestii acolo care ți arată că da, acest sell-off cumva a venit pe weekend în care n-ai avut prea multe volume, dar acum probabil vei avea ceva reacții pozitive mâine și poi mâine poate la nivel de ETH. Bun, sperăm totuși sperăm să-mi intre buy-urile astea de aici, dacă nu mi intră nu o să plâng, nu e niciun fel de problemă, vedem ce se întâmplă când urcă din nou peste 2000, poate cumpăr mai sus aici. La nivel de săptămână, cum închide această săptămână? Vai de mama ei, dar știm foarte bine când închiderile astea sunt prea agresive, adică cumva zici, mamă cât de nasol e, când îți dă închideri de genul ăsta, atât de agresive și uite, cum a fost asta de aici, de exemplu, închiderea asta de aici, a urcat imediat, sau închiderea asta de aici, în care ziceai, ăsta se duce înapoi spre regiunea de 893, cumva ți le dă prea pe față, adică zici, băi, da, shorta aici, pentru că se duce în regiunea asta și vezi, următoarea candelă ți-a încercat din nou și apoi s-a întâmplat asta. Pare că și aici ceva similar, vedem dacă mai testează week-ul ăsta sau nu, dar nu ești departe, zice, de o reacție similară cum ai avut aici. Cum ai avut aici în zona asta, cum ai avut aici în zona asta, în ceea ce privește ETH. Dar da, weekly-ul nu arată grozav, închidere sub 1885, interpretarea este bearish, dar pe asta nu mușc. Nu știu de ce, dar nu mușc pe asta. Această închidere trebuie să te ducă măcar în 1700-1500 aici, dacă te referi la închidere. Dar nu știu, pare că ceva e ciudățel aici la închiderea asta. Monthly, închidere sub 2244, bearish. Din nou îți vine foarte aproape de nivelul 2651 de suport aici. Istoric, o închidere destul de bearish și asta arată prea bearish. 3 luni, nu mai zicem cum arată 3 luni aici. Chiar că arată bearish. Unde am mai văzut noi această închidere? Aici am mai văzut-o. Aici ceva de genul ăsta, dar nu pot să compar neapărat. Ia, s-a mai dat un gol? Nu s-a dat. Bun, avem aici probabil am mai văzut ceva de genul ăsta sau aici am mai văzut o candelă de genul ăsta în aprilie. De obicei astea sunt candele de capitulare, adică astea trimestriale, adică dacă te uiți la așa volatilitate, aici ai avut cât? Aici ai avut minus 50%, aici ai avut minus 68% în 3 luni, aici ai de-abia un minus 46%, nu e chiar atât de rău. Dar cumva o închidere trimestrială sub 2273, da, ar putea deschide poarta spre nivelul ăsta, 2664, 1523. Deci nu ești departe din nou de un bounce aici pentru ETH. Zonele astea ai avut aici două candele trimestriale, una după alta, în 2018 negative până când ai avut două pe plus. Va fi la fel aici, te vei duce în regiunea asta de aici de 1500, poate sub 1500. Vom vedea, momentan pare un pic prea bearish, de obicei după candele de genul ăsta ai măcar o încercare în zonele superioare. Și dacă atunci încercarea în zonele astea, de exemplu, dacă de aici vine, îți încearcă trimestrul viitor în 2500 și apoi îți închide la 2000, de exemplu, atunci poți să deschizi poarta pentru regiunile astea de aici. Trimestrial ETH, da, RSI-ul închide la cel mai negativ nivel din 2022 aici, nici măcar 2019 n-ai mai văzut așa negativitate trimestrial. Stocasticul nu ești departe din nou de o zonă de suport, iar MACD-ul nu prea ai ce să vezi aici. E prima candelă trimestrială roșie pe care o vezi pe ETH.
istoric. Bun, da, mult mai bearish decât BTC. ETH și BTC, hai să ne uităm la ETH BTC, ți-a spart zona asta de suport, nu, asta e ETHD. ETHD, ți-a spart zona de suport de la 9, merge spre zona, de fapt a atins deja 8-ul. A atins deja aproape zona de 8 de aici, 8.25, foarte, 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 foarte negativ. La nivelul din 2018-2019, de-aia se și tranzacționează pe acolo, mai mult 2019, deja 2018 ai picat sub zona aia de unde se tranzacționa. Deci te-ai întors cumva la market share-ul ETH din 2018. Nu mi se pare, mie personal, că ETH merită asta. Adică da, înțeleg, a venit Solana, dar n-a făcut nimic special decât la nivel de meme coinuri. A venit Sui, dar n-are niciun fel de adopție momentan. Mi se pare mult exagerată reacția pieței de aici pentru ETH la nivel de market share. Bitcoin a furat clar mult din market share aici de asta. De asta aveți dominanța. Dar din nou ți ajunge la nivelul în care, băi, aici make it or break it pentru ETH, cât de bearish mai poți să fii. Asta e întrebarea, ți faci ceva similar cum ți-am făcut aici în 2018, adică se tranzacționează similar ca aici. Vedem cât ți-a picat în 2018. A picat 55% aici, a picat 56% din zona asta. Adică tranzacționarea ETHD similară cu 2018 de bear market de aici, okay? Din zona asta de bear agresiv. Bun, hai să vedem ETH BTC, care e similar, același lucru. N-am mai văzut tranzacționare de genul ăsta pe ETH BTC din 2018 de aici, adică cu corecții atât de mari, 2018 din range-ul ăsta, și ăsta se întoarce la nivelurile respective. Hai să le vedem de aici. Uităm și la RSI imediat, că sunt multe de analizat aici. 0021, putem să vedem că ultima oară când a atins nivelul ăsta a fost 2020, dar atunci nu era în corecție, era în remontada. Și ai mai văzut nivelul ăsta chiar și 2017 și 2019 aici. 2018 nu mai zic, deja ai picat sub nivelurile respective. Și ăsta ai bătut de soartă foarte, foarte grav. Dacă ne uităm din top, a făcut minus 75%. Aici cât a făcut? Ia să ne uităm. Din topul ăsta aici a făcut minus 89%. Da, zice că e departe din nou de un bottom aici. Nu știu dacă mai face minus 80, dar e posibil să țină nivelul ăsta. Arată ca un... știți ce vreau să zic. Dacă e să desenăm la ce arată, dar din nou e destul de aproape de un nivel macro de suport aici, ETH PTC, și aici multă lume desigur devine destul de bearish. La macro în continuare ai ceva șanse dacă ții nivelul ăsta. Dacă ții nivelul ăsta, sub nivelul ăsta, atunci probabil să se va tranzacționa așa în continuare, adică foarte, foarte slab. Aici e ultima redută în ceea ce privește ETH BTC. Sub nivelul ăsta, pe urmă, nu mai e nimic până aici, până în zona asta, și dacă atinge nivelul ăsta, mai greu ca să se performeze bine versus Bitcoin pe termen lung. De aici încă se poate, adică s-au mai văzut chestii de genul ăsta multe. La multe grafice, adică să-ți facă din nou asta, poate all-time high sau poate, cine știe, remontada până în nivelurile superioare. Destul de aproape, zice. Noi suntem și la RSI. Dacă te uiți la RSI, n-am mai fost aici decât de câteva ori în istorie. Am mai fost aici în 2016 la momentul în care s-a listat. Am mai fost aici în 2018 în bear market. A fost aici în 2019 în bear din nou, de aici măcar a avut o mică remontada. Am mai fost aici în 2022, în 2020, unde a fost? 2020, da, un pic mai sus. Okay. În 2023 am mai fost aici și desigur acum, 2024. Din nou, știm că asta e un oscilator, foarte, foarte probabil de aici să-ți oscileze din nivelurile astea, din nou nivelurile superioare. Deci nu-i departe, e posibil aprilie să fie zona aia. Dacă ne uităm la EMA-uri aici, din nou ai posibilitatea să retestezi zonele astea superioare fără să testezi chiar... să spargi cumva zone macro, adică cumva să faci reversal total. Poți să ai o urcare de aici din nivelul ăsta până aici, 37%, fără să schimbi trendul în continuare pe ETH BTC. Ce vrei să vezi de la ETH BTC? O nouă închidere macro bearish aici. Vrei să vezi ceva de genul ăsta de la ETH BTC. Vrei să vezi fie ăsta e bottom, fie vrei să vezi asta.
ok, cu minim în urcare. Odată ce urcă peste 3, atunci poți să faci caz de reversal. Până atunci nu. Dar asta vrei să vezi de la el în perioada viitoare. Vrei să vezi măcar că testează 0,3. Și sunt șanse aici, având în vedere cât de bătut de soartă e. Adică sunt șanse să ai un rebound de aici în aprilie. Aprilie-mai e posibil de aici până și RSI-ul pe daily să vezi zonele superioare și pe weekly aici să vezi din nou bounce-ul nivelurile astea superioare pentru ETH. Bun. Bun. USDT.D sau hai să ne uităm la ETH în primă fază. Ne uităm rapid cum arată RSI-ul. Și unde este RSI-ul? Aici. Ne putem uita momentan așa la el, deoarece n-a mai fost decât aici, în 2016, la listare. A mai fost în regiunea asta în 2018, a mai fost în 2022 și acum se îndreaptă spre range-ul respectiv. Dacă mai vedem ultima capitulare, din nou ce ne zice istoria? Ne zice că este buy. Istoria ne zice că este bye-bye. Adică cumpărare. Istoria ne mai zice chiar sub nivelul de 37 poți să începi nivelurile de acumulare pentru ETH până nivelurile astea de aici de oversold. Nu e departe, a zice, nu e departe deloc. Din nou bear, sub nivelul ăsta de 37 poți să faci caz de bear în ce privește ETH. Stocasticul din nou bătut de soartă în bottom, adică na. Cât de bearish poți să fii? Cât de bearish poți să fii pe ETH? Asta e întrebarea. Nu atât de bearish, pe cât ai vrea poate să fii din nivelurile astea, deoarece uite aici la MACD ce urât arată, cât a dat înapoi, doar monthly poate să zică că mai are ceva de dat aici. În rest lucrurile arată cât de cât spre deosebire de monthly, weekly arată că ar vrea. Concluzia, și ăsta probabil va face bounce de aici, probabil săptămâna viitoare, în nivelurile astea, vedem dacă se tranzacționează la fel ca Bitcoin, adică luni, marți îți are mutarea asta și apoi îți mai face ultima incursiune în 1700, poate un pic mai jos, înainte să-ți facă ceva de genul ăsta, deoarece nu prea mai are de unde momentan și nici market makerii nu mai ar avea de ce să vândă acest ETH. Și să ne uităm la UST.D. Dacă vă place, aveți aici butonul de like mai jos. UST.D UST.D la 5.45 din nou îți dă senzația gâtul e în pioneze. Ne uităm și la e-gold imediat. E aproape domnul Sima să câștige pariul pe care nu l-a pus. Dar de zis a zis bine, dar momentan încă n-a. A ajuns la 10. Bun. Dacă ne uităm la UST.D, 5.45, o mică corecție aici, din nou ți-a atins 5.5, din nou într-o zonă corectivă aici și ți arată că e foarte probabil din nou să corectezi în zonele de jos de aici, din range-ul ăsta. Bearish care îți confirmă un pic că săptămâna la început va fi una bună. În continuare, nu în continuare că momentan e bearish, dar va fi una măcar pe bounce similar ca săptămâna trecută luni, dacă țineți minte. Aici. E-gold. Hai să ne uităm la e-gold aici, dacă mai trăiește. Da, 16.72, un nou minim sur la 16.25, a testat 15.9 aici pe Binance. Din nou, multe week-uri aici de capitulare. Ce lipsește este volumul, din păcate. Vrei să vezi volum mai mare aici de atât pe Binance, pe Tether, ca să poți face caz de bottom. Ar fi o poveste frumoasă dacă ăsta ar fi bottom, dar nu putem vorbi de bottom până când nu reia regiunea de 19.94 măcar, la nivel micro de aici. Dar da, pare că și e-gold va retesta regiunea superioare. Probabil 18.2, probabil 18.8 și vedem ce se întâmplă după. Ăsta bottom-ul momentan vedem aici, poate șanse bune între 14.5 și nivelul ăsta de bottom, de aici mai repede, în care să-ți tranzacționeze ceva de genul ăsta. Și o remontada de genul ăsta, nu știu, un 14 și ar fi frumos aici să atingă 10,4 sau 10,6, să nu atingă 10 și apoi să ducă în regiunile de 100. Ar fi cea mai frumoasă poveste. Dar nu știm dacă se va întâmpla. Dar din nou și ăsta foarte oversold dacă ne uităm istoric. Dacă ne uităm istoric aici, a mai fost în range-urile astea de-abia în 2024, în iunie, regiunea asta de aici a mai fost în 2023, în 2022. Adică până și ăsta îți vine din nou la un nivel de capitulare macro aici. Poate mai o mică tentativă, dar în zona de jos, dar foarte bătut de soartă. N-ai cum să fii bearish de aici, adică
Foarte greu să fii bearish pe gold aici, din zonele astea. MACD-ul zici că se duce în 0. Sellerii nu mai au atât de multă forță momentan aici, chiar dacă ai văzut ultima corecție în minim. Probabil vei avea un rebound și pe gold. Mantri o închidere urâtă, dar niciodată nu arată închiderile bune. Pare că vrea să corecteze toate candela asta din 2020 decembrie. De aici a început asta, din 9-2. Visul umed al lui Cristian Sima, regiunea de 9-26 ar fi. Bun, ce mai vedem aici? Vedem ceva 22-71. 22-71 ar putea fi un target aici. Pare că și ăsta va avea un rebound. Altceva nu avem nimic de zis. Apropo de gold, echipa pare destul de activă în US. Da, e bine. Acum sperăm să găsească și niște finanțare pentru monedă. Pentru că dacă moare moneda, moare și proiectul, să știți, adică nu e niciun secret, adică dacă cineva crede că dacă ei construiesc în background și moneda moare, se va întâmpla ceva, în niciun caz. Dacă moneda nu e activă, proiectul e mort, orice ar construi. Și asta e valabil pentru orice monedă. Bun, am zis că facem un mic overview aici, nu știu, ia să ne uităm ce ar fi de văzut. Pe 24 de ore. Am avut TIA aici care stă pe verde. Uite, am revenit pe verde. TIA care 3-4 aici pare că încearcă. Între 3 și 4 încearcă un bottom. Destul de frumos. Ton aici. Sui un pic pe verde. Binișor și Sui în continuare 2.38. iOS-ul un plus 8%. Pith un plus 3. Jupiter un plus 5. Nier un plus 4. Fetch un 2.41 aici. Un pic pe urcare. M-ar mai interesa dacă ar testa 30 de cenți Fetch. Aș mai lua ceva între timp. Nu, Gala pompează un pic din nou. Ne uitam la Gala. Ziceam că probabil piața se îndreaptă spre un bottom, deoarece Gala din nou a atins zona aia de jos. Atomul undeva la 4.35. Vedem dacă poate și ăsta măcar peste 10 în perioada viitoare. N-aș fi șocat de un raliu de la Atom. NS un pic pe urcare. Avem și top 200, ce ne zice? Top 200, Farcoin nu se lasă, nu e bine. SPX, Farcoin astea când pompează nu e extraordinar pentru piață. Piața trebuie să delimiteze de aceste meme coinuri sau măcar să nu mai aibă reacții de genul ăsta. Core 26% aici, XCN 17%, Popcat-ul Peanut, iar pompează garbage-ul aici. Nu e chiar excelent. Pe 1 hour Farcoin stă din nou foarte, foarte bine. Volatilitate bună pentru MM-urile astea. În continuare au parte de volume. În continuare au parte de volume aici. Ce înseamnă că nu există interes nou dacă se pompează asta. Pengu pompează un pic aici. Dar după cum arată piața, cumva încearcă să-și găsească un bottom aici la început de săptămână. Vedem dacă mai vedem o incursiune în zona de jos miercuri, joi. Da, cred că săptămâna viitoare șanse bune să prinzi un bottom aici pe cripto. Dar și pe piețele tradiționale. Bun, ENA în continuare se ține bine aici, a dat tot înapoi din 4 și n-a putut să mențină, dar bine, în continuare încearcă aici, din ce în ce mai bine formațiunea asta de bottom, în care se testează de mai multe ori și nu poate să-ți spargă nivelul ăsta. Bine, probabil săptămâna viitoare va testa măcar 39.4 încă o dată. Mai am niște buy-uri aici, de fapt nu le-am pus încă, le voi anunța în Patreon când se vor întâmpla, dacă se vor întâmpla. Sub nivelurile astea de 26-25 de cenți. Vedem, momentan mi-am reluat doar poziția și cam atât momentan. Aștept să văd dacă în primă fază testează regiunea asta aici, poate mai vând un pic 67 de cenți, deoarece e în continuare probabilitate bună să faci full retrace, având în vedere RSI-ul care n-arată încă a full retrace aici și n-aș vrea să cumpăr regiunea asta. Bun, ce ar mai fi? TIA, care e interesant. TIA din nou arată binișor aici, arată binișor această zonă, minim în urcare, nici măcar n-am mai testat 3 de data asta, pare că ți încearcă cât de cât aici range-ul ăsta lateral, ți încearcă un bottom, confirmarea vine de-abia peste 4144 aici, de-abia peste zona respectivă vom vedea, RSI-ul și arată destul de bine pentru o reacție din nou pozitivă, iar RSI-ul pare că ți încearcă o formațiune de bottom aici. De urmărit TIA, clar aici, pe perioada viitoare. Vedem când are din nou aici urcarea. Schimbarea de trend vine peste 21 EMA, vine peste 586, regiunile astea superioare. Odată ce va schimba trendul, probabil asta se va face foarte, foarte rapid. Momentan nu e încă acolo. ZK.
Zic că a venit, a testat top 5, traiectoria era un pic mai sus, era 9, 8, 10, n-a putut, acum îți spune minimul care, binișor, încă e probabilitate bună să se steze mai sus aici cu timpul și asta să fi fost un bottom aici. Sui binișor, nivelul de 2.48, binișor, dar un pic mai bearish decât restul, pare că ăsta va veni un 2.32, dar nimic relevant la macro. La macro, la acumulări e simplu pentru ăsta, până m-ar interesa sub 1.5, dar cel mai probabil spre 1, până atunci nu. Până atunci nu mă bag pe el. Atomul urcă un pic aici, Solana, ne-am uitat la ea, vedem cum arată. Solana bearish aici, în continuare, a testat regional de 146 și ține weekly-ul sub 100 EMA, targetul ar fi 94, nu știu dacă scapă. Uitând de la Solana e un pic în contradictoriu cu piața, nu știu dacă scapă de nivelul ăla. E posibil totuși și la Solana, având în vedere că ai minim în urcare, înainte să se testeze 200 moving average, să-ți mai aibă reacția aia spre 167, adică aici. Și apoi poate să vezi nivelurile astea de 80-90, care ar fi normale, reale, odată ce ai corectat din regiunea asta, 80 ar fi target pentru el. Dar time frame-urile mici pare că îți dau o mică reacție pozitivă mâine din nou aici, și pentru Solana. SolETH, prinde în continuare biduri aici SolETH, până nu pică sub regiunea de 0.052, în continuare nu e bearish, dar pare că încearcă o distribuție aici, micuță momentan. Arbitrum iar închide o candele nasoală, am mai zis, eu am mai tranzacționat candele de genul ăsta. Arată prea bine pentru shorts, vă zic de pe acum. Arată prea bine pentru shorts, nu vi se pare? Uite la candela asta, ce ai face aici? Ai shortat sau ai luat long? Gol FCSB-ul. Imediat. Bun, cum arată? Uite deci tu aici. Pare că arată mult prea bine pentru shorts, adică ai shortat, nu ai zice, mamă ce bine arată, hai să-i dăm în cap. Dacă te uiți totuși pe time frame-urile mai mici, cumva s-ar putea fi un reversal de aici, un minim în urcare în regiunile astea. 0.44. Mulți aici ar probabil vrea să shorteze, dar nu pare că mai repede ai avea din nou o reacție invers aici. Pentru piață, doar ce închiderea mi se pare prea pe față, adică prea pe față aici, închis sub nivelul ăsta, zici ok, se duce. Dar de fapt se poate duce, dar înainte e posibil să fac ceva de genul ăsta, înainte să ducă. Adică să-ți fac o reacție inversă sau chiar un full retrace sau chiar o schimbare de trend reală de aici. Pentru arbitru până când urcă 42-50 de cenți, în continuare nu, dar odată ce urcă peste nivelurile astea, devine bullish peste 0.42 ăsta. Peste 0.42 ăsta probabil va face retrace-ul până în 0.6, până în 0.7, rămâne de văzut. Înclin spre asta mai repede decât spre continuare zona de jos aici pentru arbitru. La fel și ăsta, axelarul pare că îți stă în lateral destul de mult aici, închidere destul de bearish, din nou și ăsta ar posibil să ai ceva popcorn. Dacă săptămâna viitoare nu vine atât de negativă pe cât așteaptă piața, posibil să ai popcorn. La nivel pozitiv, după joi, vineri încolo. Cel mai probabil. Bun. Mai departe, Dimension. Da, și ăsta apare din nou, ți-a avut prima reacție, îți corectează bottom-ul, din nou nu mai ai niciun fel de volum aici pe căderea asta, probabil la asta era analiza, probabil va veni în 0.43. Hai să vedem dacă ați lăsat ceva super chat-uri sau nu, imediat ne uităm, nu știu dacă mai e ceva relevant de analizat, mergem pe bursă și cred că ieșim imediat după, dar ne uităm imediat. Tot recomandat aici din 2018 am mai zis de la Costi MyBit, Cristian Cardu, mersi pentru ce Daniel Niță membership, Ethereum are peste 1 milion, am răspuns la asta de la Bării, mersi.
Cosmin, mersi pentru un Danielița membership. Ovidiu Bitere, ăsta este ultimul dip până la următorul. Dar pare că data asta arată ceva mai bine pentru un subsol member. Mersi pentru 20 de Danielița membership. USC nu este Fiat, dar moneda emisă de către un guvern reprezintă Fiat. Noua reglementare mică, din câte țin eu minte, USDC-ul este privit ca o schimbare în Fiat. Interesează-te mai bine. Până acum așa era, țin să-ți dau dreptate, dar având în vedere reglementarea pe criptomonede, acum dacă retragi în USDC, e posibil să se considere că ai retras în Fiat. Și eu asta știu. Acum trebuie să vorbești cu cineva să vezi dacă e așa, depinde unde ești, în UK, în UE, în UK de exemplu nu e în UE. Dar asta știu după noua reglementare. Am fost aici, Daniel, când nimeni nu mai voia. Exact, Cristian Pop, din nou este același feeling în care nimeni nu mai vrea și pe bune dreptate pentru că e greu să vrei acum. Vezi un Black Swan pe vară, narrativa cu Cyber Attack, am vorbit despre ea, nu cred că vine acum, cred că vine după 2030, dar cel mai probabil vine, adică e o probabilitate mare să o vezi în viața asta. Acel Cyber Attack. Deja sunt și filme, adică e destul de clar că te pregătește pentru ceva. Chainlink-ul minișor și ăsta pentru un raliu mâine, poate nivelul de 14-4. Daily-ul aici încearcă din răsputeri pentru un bottom. Aș mai vrea dacă vine aici, gen dacă vine în 12-10, de fapt în 10, sub regiunea asta aș mai vrea ceva. Aș mai vrea ceva de aici pentru Chainlink, ar fi frumoasă povestea asta. Vedem dacă intră, aș mai băga la saltea ceva Chainlink aici. RSI-ul nu exclude, la fel ca la ETH, nu exclude încă un rodeo aici, încă un ultim dip, cum s-ar mai zice, nu exclude până în regiunea de 38 aici, încă un dip pe link, dar probabil va fi ultimul. Dacă mai va veni un crash, probabil chiar va fi ăla ultimul. Bun, BNB-ul la 600 în continuare. Aici un pic mai bearish, poate retestează undeva la 591, vedem. La nivel de corecții, ce avem interesant aici? MPC-ul o să mai ia o poziție, cu toate că pare că se duce la 0. O să mai ia o poziție sub 2 cenți dacă se duce în MPC pe portofoliu de risc. Să mai trag din media aia. Nu mi impactează prea mult cash-ul, deoarece n-am prea mult în MPC. Deci vreau să-l mai trag un pic ca să pot să scap de el la un moment dat. Hai să mergem și pe alte piețe. DXY arată bearish aici. Îl putem vedea, rejectare din 104, cum ziceam. Probabil va merge și mai jos, probabil se va întoarce săptămâna viitoare spre 103. Aici, dacă lucrurile nu sunt atât de rele pe cum așteaptă piața, DXY pare că spre asta merge. Aici, hai să ne uităm la Stonks, mergem și la aur care a făcut un all-time high din nou. Din nou a făcut aur all-time high. Dacă ne uităm la VIX, VIX a urcat și el un pic, probabil iar va da înapoi, știm foarte bine, bam bam. Bam, bam. Level va fi aici probabil data asta. Aurul nu se lasă, aur BTC aici pare că mai are un pic. Dacă observăm aici un grafic interesant, pare că mai are un pic până în 0,039-0,04, dar probabil de aici din nou va da înapoi. Așa arată aur versus Bitcoin, oricine vă păcălește să vă spună că aurul performează mai bine, arătați graficul ăsta, în care arată așa, ce-i drept, după căderea asta încearcă un bottom. După căderea asta masivă aici încearcă în sfârșit un bottom. Vedem ce raliu poate să găsească. Dar după căderea asta în cap masivă e absolut normal să găsească un bottom. S&P-ul, închidere grosolană, la fel, vezi? Închiderea asta din nou mă aduce cu gândul, am mai văzut închideri de genul ăsta, cumva închiderile astea dau senzația pieței că trebuie să shorteze. Eu am mai văzut candele de genul ăsta pe weekly, cu toate că daily-ul nu e încă sub 5509. Posibil luni să deschide un pic în corecție, dar probabil vom avea bounce. Dacă ne uităm la EMA-uri, sub 9 EMA, ai un mic gap aici până în 5300, dar e posibil în primă fază să vezi un rebound aici, deoarece ești din nou în 55 EMA pe weekly, dacă se poate observa. Din nou poți să vezi un rebound săptămâna viitoare de aici.
Cred că da. Fie deschidem un pic nociv în regiunea de 5520 săptămâna asta de aici din martie 10, fie direct bounce de aici din bursa americană, deoarece o să se pună mulți shorts imediat aici pe pozițiile astea. Mai ales dacă futures-ul deschide negativ, o să le dea senzația că merge mai jos aici. La RSI din nou, destul de aproape de o regiune de relativă de suport, la fel și stocasticul, sentimentul e prea bearish, din nou probabil shorții vor fi pedepsiți aici săptămâna viitoare. E posibil poate să încerci din nou nivelul ăsta, dar ulterior cred că vor fi pedepsiți din nou shorții aici, cu un squeeze din regiunile astea. Monthly-ul, da, un pic bearish monthly-ul, având în vedere că ai închis sub 9, tentativa ar fi ca ulterior să desești 5300 aici, dar poate nu imediat, poate faci asta în următoarea lună 2 și de-abia apoi, când asta ți ajunge pe ei să testezi 21 EMA-ul, nu știu, la final de aprilie, mai, rămâne de văzut, iunie, dar da, e o posibilitate să mergi mai jos în următoarele 6 luni, având în vedere că ai închis așa, pe monthly. Cum arată quarterly, pe bursă. Quarterly pe bursă, ceva similar ai mai văzut pe aici, prin range-urile astea. Ceva similar, până 2022 ai mai avut ceva similar, care a avut un quarter roșu și apoi a urmat încă 2. A urmat 9 luni. Ai mai văzut ceva similar aici, ai mai văzut ceva similar în 2018, vezi, seamănă. 2018, ăsta a fost ultimul quarter din 2018. Începutul a fost ăsta, un pic mai bun, ianuarie 2018, apoi a avut 2 urcări destul de bune aici. Posibil ceva de genul ăsta, probabil următorul quarter se va tranzacționa 5700 la un moment dat, poate chiar 5800. All time high probabil nu aici, dar probabil vom tranzacționa regiunea asta. Ulterior, da, e posibil să vezi un 5200-5300 aici. Pentru asta, deoarece așa ai văzut și în 2019, așa ai văzut și în 2020, așa ai văzut aici și în 2015. Ulterior ai testat regiunea respectivă. RSI-ul un pic sus, dar nimic relevant aici, zice, iar stocasticul corectează, mai corectat și în trecut, nimic relevant. Concluzia la bounce și ăsta, dacă te uiți aici, arată prea bine pentru shorts ca să fie adevărat. Bun. Iar mulți, știi cum e, noi aici vorbim că săptămâna viitoare volatilitate, avem miercuri tarifele reciproce, avem joi auto, avem vineri, avem șomajul, vorbește Jerome, TikTok-ul. Mulți zic, mamă, ce săptămâna vineri, shortez până la 0 piața. Și de obicei ai contra, deoarece lichidările, nu? Ca de fiecare dată. Bun, arată prea bine pentru shorts, vedem. Arată prea bine. O fi adevărat? Vedem săptămâna viitoare, dar arată prea bine. Arată prea bine. Îți dai seama că mulți bălesc la cum a închis bursa americană vineri. Să o shorteze în continuare. 263 pentru Tesla. Tesla aici a făcut dublu subsol, o urcare în 293 și ăsta probabil va avea un rebound săptămâna viitoare de aici. Probabil 275 după cum arată. Doamne, 3 ore când au trecut? Doamne. Doamne. Nasdaq-ul. Am trecut peste el? Unde e Nasdaq-ul? Asta arată și mai grosolan. George Mihailă, mersi, apreciez. Și mai grosolan arată asta. Gata, targetul e aici, nu? 18.200. La un moment dat poate da. Dar dacă ne uităm pe daily din nou, e posibil să deschizi un pic sub regiunea asta, apoi invers. Apoi invers. Aici. Și vedem după. RSI-ul din el și el foarte aproape aici, de un nivel important de suport macro. Adică ai făcut numerii 3 să aproape până în regiunea asta de 35. Binișor. Nu știu, miroase ceva manipulare aici săptămâna viitoare. Vom vedea. Vom vedea. Ultima oară când ai picat sub 200 moving average a fost aici în 2022 și multă lume compară acum regiunile astea. 2022, domnule, așa e. După cum vezi aici ai avut mai multe retesturi în 200 moving average înainte să găsești corecția finală. Mulți compară perioada 2022. Chiar dacă e posibil să vezi asta. Înainte să vezi continuările. Aici. Bun. Mergem mai departe. Mergem la aur.
la aur, deoarece arăta bine pentru un short aici aurul. Nu tranzacționez aur, asta ca să fie clar, tranzacționez doar cripto. Am un trade activ în momentul de față la nivel de scalping. Voi mai adăuga probabil unul marți sau îl voi reevalua pe ăla pe care l-am pus. 3083 pentru aur. Da, arăta bine aici zona asta pentru triple top și regiunea asta 2980-2500. Invalidarea destul de clar a venit peste 2038. Adios, nu mai zic de regiunea asta de aici care erau zonele de stop de invalidare. Și s-a dus, până când nu pune ăsta topul, ne luăm adio, montam numai dildouri verzi. De ce? Incertitudine. Ăsta va avea un dam masiv în momentul în care ceva știri bune vor veni neașteptate. Avea un dam masiv la un moment dat la aur, doar ce asta e manipulare aici, destul de clar, pentru a forța anumite entități să-ți cumpere aur la prețurile astea, 1, 2, 3, 4 la rând, adică aici ai avut ceva similar, decembrie 2024 până în februarie 2025 și ai avut candela asta. Aici, bun. Momentan nu putem vorbi de top, în niciun caz, dar putem vorbi de o mică corecție aici. Poate mai urcă un pic la 3100, dar probabil urmă corecție. Probabil corecție după, deoarece s-a dus mult commodities și bonds. Hai să ne uităm la bonds, TLT-ul. TLT-ul a urcat un pic aici și merge planul lui Trump momentan, deoarece se cumpără obligațiuni guvernamentale de frică, vrea să bage frică ca și să cumpere obligațiuni guvernamentale, vrea să ducă dobânzile mai jos ca să își plătească datoria mai ieftin. Asta știm, asta știm. Bun. Dacă a zis ceva Trump, e asta așa. President Trump says he is very angry and pissed off at Putin, threatening secondary tariff on oil. Da, v-am zis asta la un moment dat astăzi. S-a trezit cu gândul la tarife de data asta pentru Putin. Nu știi. Nu e bine să fii nici prietenul lui Trump, dar nici dușmanul lui Trump. Nu e bine să fii nimic pentru Trump, asta zic. Mai bine ești România pentru Trump. Da, arată bearish ăsta, probabil undeva la 4 și un pic aici. US10 a corectat mai mult decât US2 totuși, asta oricum erau bearish de o perioadă mai lungă aici. Pare că îi merge planul momentan. Oricum asta de-abia așteaptă ceva crash economic ca să investorii să intre în ele și să cumpere bonzurile astea guvernamentale la care le vinde guvernul. Bun, american. Momentan îi merge lui Trump. Faza asta vedem cât îi mai merge. TLT un pic încearcă un bottom aici de ceva timp, nimic nu s-a schimbat. Commodities, gazul natural, încearcă și ăsta un pump aici, gazul natural, dacă ne uităm la el. A atins targeturile, nu le-a atins, erau 3.59, shortul de aici era bun din range-ul ăsta. Acum targetul era în regiunea asta aici, pare că încearcă un mic reversal, încearcă o reversare spre 4.28 probabil săptămâna viitoare sau poate chiar 4.4 de aici. Grâu încearcă și el un bounce, dar nimic fenomenal, Orange se duce la 0 în continuare, aici are un suport la 203, dar n-aș tranzacționa așa ceva, iar petrolul stă sub control, deci inflația poate să fie în continuare tranzitorie, asta probabil se va duce în 61, 58, probabil regiunea asta de aici. MSTR, ce ne arată MSTR? Minus 10 la close aici a luat MSTR. Hai să vedem timeframe-urile mici. Ne arată că ar mai continua aici. Dacă are un gap aici, l-a închis totuși. Mai are unul mic aici. Regiunea asta în 268. E posibil să testeze 268, 266 la deschidere. Adică e posibil să deschidă pe roșu în continuare spre regiunea asta de aici. Probabil se va tranzacționa așa. Și vedem după ce se întâmplă. Dar de aici din nou bounce, ceva probabil pe MSTR. Dar nu arată grozav MSTR aici, arată într-un fel ca Bitcoin. Dacă te uiți, nu grozav, targetul ar fi aici, în 184. Și asta ar însemna că și Bitcoin s-ar întoarce acolo. Dacă ne uităm la 55 EMA, cam același tranzacțiune similar cu Bitcoin, adică e aceeași tentativă de grafic. E același lucru. Dar asta un pic mai bearish aici decât BTC. Bun. Altceva? Nu cred. Cred că le-am analizat pe toate. Nu știu dacă ar mai fi ceva de analizat. SEI, păi nu s-a schimbat nimic la SEI. Sub 20, 10-20 de cenți. Dacă îți place, asta e. Aici. 10-20, ai 14, ai 10. Altceva nimic de la el.
De ce să nu mai crezi că ETH poate face all-time high anul ăsta? Având în vedere faptul că a picat sub 2000, probabilitatea scade. Dacă mai țineți minte, am zis atât timp cât este peste 2000, probabilitatea e în favoarea ETH, sub 2000 nu mai e. Probabilitatea nu mai e, adică e destul de clar. Odată ce ai picat sub 2000, un nivel important macro, și vi-l arăt imediat, nu mai e atât de din punct de vedere al probabilităților să faci all-time high anul ăsta, e o probabilitate de 3-4 mii anul ăsta, adică în continuare. Poate și all-time high, dar mai mică aici. Nivelul ăsta era un nivel important, adică oricine ar face analiză, ți-ar zice că e un nivel important ăsta. De aici, poți să-l observi și tu, spun o linie. De aici, să vezi ce s-a întâmplat când ai spart nivelul ăsta, te-ai dus în 906 aici. Odată ce ai spart nivelul ăsta, adică ai intrat în range-ul ăsta acum. Până acum ai tranzacționat range-ul ăsta de aici. Și ți-l arăt imediat. Ok? Până acum ai tranzacționat range-ul ăsta. Bam. Ok. Da, odată ce ai urcat aici în 2023, bam, 4000, bam, 2000, bam, 4000, bam, 2000. Aici, acum, bam, ți-a picat. Acum vin alte range-uri. Vin range-ul ăsta 1500, 1700, care ești destul de aproape de el, adică ești în range-ul ăsta de aici. Și apoi îl mai ai pe ăsta de jos de tot. După 1500 mai ai 1061, 982 și desigur ăsta. Mai repede, stai 2 secunde, mai repede ăsta. Mai repede ăsta, între 1600 și 1067 și 1270. Okay? Ai range-urile astea acum, de aici, în care joci. Deci e sub nivelul ăsta de acumulare. Istoric, când l-ai spart, vezi ce s-a întâmplat aici. Bine, ai un singur caz, nu înseamnă neapărat că ți se duce chiar până acolo. Să oprească aici, să-ți facă asta de aici, ulterior asta să fie considerat fake out în 3 luni de zile, să-ți facă asta pe urmă. E posibil, dar probabilitatea scade atâta timp cât rămâi aici, în range-urile astea. Asta e probabilitatea, adică nu ne îmbătăm cu apă rece aici. O dată ce a picat sub 2000, it's over, ok? Per probabilități. It's over gen la nivel de all-time high, nu la nivel neapărat că se duce, că s-a terminat, se duce la 0. Nu. Bun. De la 2K la 4K poate ajunge la 4-5 săptămâni. Da, poate, dar trebuie să aibă cadrul necesar. Trebuie să aibă piețe stabile, trebuie să aibă macro stabil, trebuie să aibă tăieri de dobânzi, trebuie să aibă încetarea QT, trebuie să aibă multe chestii ca să poată avea acea urcare în 2-3 săptămâni. Poate, da. Am mai făcut asta și aici, adică poate. De aici s-a rulat 950, 2000 în câteva săptămâni. Ok, aici, în 5-6 săptămâni aici. Poate, dar din nou trebuie să ai cumva mai multă liniște ca să poți să ajungi la aia. Bun. Cam atât pentru astăzi. Aveți buton de like aici. Urmează o săptămână deja un cat de like-uri. Aveți toate linkurile în descriere aici. Tot de la Patreon, de la discount de 70% pe NordVPN, de la ETF-uri, de la Ledger, de la Trezor, Discord. L-aveți și pe el aici. Tot aveți de admință.ro, vă puteți face cont. Și noi ne auzim săptămâna viitoare. O săptămână foarte volatilă va urma. Sperăm o săptămână care marchează subsolul în sfârșit. Și avem și noi o perioadă în care putem respira de-a dreptul, măcar cu ceva urcări pe termen scurt, poate median, rămâne de văzut. La nivel macro sunt în continuare pozitiv. Nivelurile astea par niveluri foarte bune de macro reacumulare pe ce îți place pe termen lung, adică ce îți place, aia vrei să acumulezi după ce ai, desigur, ți-ai făcut un research pe ce vrei să acumulezi, nu așa doar de dragul de a acumula ceva, dar e o perioadă foarte, foarte bună. Eu zic că din nou vom avea perioade foarte bune pe criptomonede, dacă nu în 3 luni de acum încolo, 6-9 luni cel mai probabil, și din nou vom mai avea perioade foarte, foarte frumoase de urcare, desigur, pe care oamenii nu le vor mai anticipa, adică nu le vor mai crede că mai vin, că mai se întâmplă, că mai urcă, că mai ales după corecțiile astea. Okay? Bun, cam atât pentru astăzi. Stay safe, much love. Ne auzim desigur miercuri, undeva tot așa, ora 7, ziua eliberării
Eliberări de cine? Nu știu. Rămâne de văzut, dar e ziua tarifelor. Ziua tarifelor, ziua eliberării, Liberation Day. Ne vedem miercuri pe Instagram, Real Daniel Niță, pe X, Real Daniel Niță. Stay safe, much love. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.